Doamnelor și domnilor, distinși oaspeți, stimați frați și surori întru Hristos Domnul, dragi colegi și studenți a Institutului Teologic Pentecostal din București, avem astăzi deosebită bucurie să sărbătorim a 40-a aniversare a Institutului Teologic Pentecostal din București. Cu deosebită căldură și bucurie și mulțumire, vă întâmpinăm în această zi și vă spunem bine ați venit. Dumnezeu să-și reverse peste noi binecuvântarea sa. Dacă în data de 12 iulie 1976 autoritățile române din acea vreme au aprobat în sfârșit, după îndelungi insistențe, funcționarea Seminarului Teologic Pentecostal sub conducerea fratelui Trandafir Șandru, astăzi putem să spunem aici, până aici Dumnezeu ne-a ajutat. Dumnezeu să fie slăvit. Deschiderea festivă a cursurilor a avut loc în data de 20 noiembrie 1976 în casa de rugăciune a Bisericii Pentecostale Betel, casa de rugăciune de pe șoseaua Crângaș. Obiectivul principal declarat încă de atunci pentru seminarul teologic era pregătirea unei noi generații de păstori. De atunci au trecut 40 de ani, timp în care peste 830 de bărbați au trecut prin școala noastră, au învățat, s-au pregătit și se găsesc în lucrare. Unii dintre ei au trecut la Domnul. Te aducem aminte și de ei, de memoria lor, Dumnezeu să îi răsplătească în odihna cerească. În prezent, la 40-a aniversare a Institutului Teologic, avem înmatriculați 199 de studenți. E un număr comercial, 199, dintre care 35 sunt masteranzi. Ne bucurăm să lucrăm în echipă cu 14 profesori titulari, cu 13 profesori asociați și cu 15 angajați, personal didactic auxiliar și personal administrativ. Suntem deosebit de onorați astăzi aici să salutăm prezența dumneavoastră, frați și surori de credință, distinși oaspeți, veniți mai de aproape sau de departe, vă spunem tuturor un călduros bun venit. Și în mod aparte, doresc să salutăm în mijlocul nostru prezența domnului Romeu Nicu Moșoiu, consilier al Ministrului Educației Naționale și Cercetării Științifice. Fiți binevenit, domnule Moșoiu! Așteptăm din moment în moment să sosească în mijlocul nostru domnul doctor Cezar Păvălașcu, șef Serviciu Asistență și Învățământ din cadrul Secretariatului de Stat pentru Culte. Salutăm în mijlocul nostru prezența domnului doctor Elisei Rusu, din partea Institutului Teologic Creștin după Evanghelie, Timoteus, din București. Ne bucurăm să fiți împreună cu noi și vă salutăm. Ne bucurăm pentru prezența domnului pastor, doctor Daniel Mariș, rector al Institutului Teologic Baptist din București. Ne bucurăm să fiți împreună cu noi. Salutăm în mijlocul nostru prezența conducerii cultului pentecostal din România, reprezentată prin prezența fratelui președinte Moise Ardelean, care ne este aici alături. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Prezența fratelui Aurel Moldovan, vicepreședinte al cultului pentecostal, Dumnezeu să vă binecuvânteze. De asemenea, dorim să salutăm prezența fratelui Valerian Mocan, președinte al Consiliului Director al Institutului, a căror slujire
și sprijin o prețuim foarte mult. Dumnezeu să vă binecuvânteze. De asemenea, suntem onorați să avem în mijlocul nostru un frate în vârstă, care s-a dovedit în timp a fi de mare folos lucrării lui Dumnezeu și școlii, fratelui Constantin Leontiuc, în Timișoara. Dânsul este aproape de vârsta de 90 de ani. Bine ați venit! Ne bucurăm și de oaspeții care vin de departe, fratele păstor Cornel Avram, președinte al Uniunii Bisericilor Pentecostale Române din Statele Unite și Canada. Vă spunem și dumneavoastră, bine ați venit! De asemenea, fratelui păstor Vasile Câmpian, președinte al Alianței Române din Bisericile Assemblies of God din Statele Unite și Canada, și cu aceeași căldură, fratelui păstor Nelu Filip, vicepreședinte al aceleași organizații. Vă spunem bun venit, stimați frați! Ne bucurăm să salutăm în mijlocul nostru prezența fratelui Florin Câmpian, președinte al Bisericilor Române Church of God din Statele Unite, afiliate organizației Church of God. Și de asemenea prezența fratelui Lazar Gog, reprezentant în străinătate al Bisericilor Române Church of God. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Suntem onorați să salutăm la evenimentul nostru, la această 40 aniversare a Institutului Teologic, prezența unor distinși oaspeți care au venit din Statele Unite. Îl salutăm pe pastor dr. David Ramirez, supraveghetor general asistent al Church of God. Fiți binevenit! De asemenea, prezența pastorului dr. Michael Baker, președinte al Pentecostal Theological Seminary în Cleveland, Tennessee. Dumnezeu să vă binecuvânteze! De asemenea, prezența pastorului dr. David Hahn, decan și vicepreședinte al aceleași școli. Ne bucurăm să salutăm și prezența fratelui pastor dr. Tony Lane, episcop al Bisericilor Pentecostale Române din Church of God. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și am lăsat la urmă, deși nu în ultimul rând, pe fratele și cu emoții, acum spun, pastor Lambert DeLong, care este însoțit de fiul dumnealui, fratele Andrew. Fratele DeLong a avut un loc cu totul aparte în istoria Bisericii Pentecostale din România. Dumnezeu l-a folosit mult pe acest bărbat în vremuri tulburi, vremuri în care cei care sunteți mai tineri decât mine nu eram născuți. Pe atunci, fratele DeLong vizita bisericile din România, din oraș, într-un oraș în altul, cu securitatea pe urme, apărând credința, apărând libertățile religioase în România, făcând lobby pe lângă autorități ca seminarul biblic pentecostal să fie deschis. Fratele DeLong este împreună cu noi, are acum vârsta de 87 de ani. Ne bucurăm să vă avem printre noi. Dumnezeu să vă binecuvânteze! M-a întrebat cineva dintre dumneavoastră, și cine mai este oaspete? A spus, fratele DeLong. Zice, wow, fratele DeLong. Și eu vin la întâlnire. În cele ce urmează, am vrea să chemăm numele lui Dumnezeu peste noi cu rugăciune. Îl invit pe colegul de slujire, fratele pastor Ioan Muluvan, președinte al comunității pentecostale de Oradea, să ne îndemne la rugăciune. Dragii mei, aș vrea să citesc un singur verset din Scriptură, din Psalmul 124, versetul 1. De n-ar fi fost Domnul de partea noastră, să spună Israel acum. Motivația care am ales să o aduc pentru rugăciunea care dorim să o facem, am pus-o, dacă vreți, sub următorul nume.
3 zile la ITP. Ieri, azi și mâine. Ieri înseamnă 40 de ani de istorie la Institutul Teologic Pentecostal. Ieri înseamnă 800 și ceva de oameni care s-au pregătit în școala aceasta. Ieri înseamnă multe și felurite binecuvântări. Pentru aceasta vă îndemn să venim cu recunoștință și să spunem încă o dată, Tu ești Dumnezeu, ești Tatăl nostru. Azi este zi de sărbătoare, celebrăm și vă invit astăzi cu mulțumire, cu laudă pe buzele noastre, să-L mărim pe acela care a fost și este cu noi. Și mâine. Vreau să vă spun că singurul care are ziua de mâine, singurul care cunoaște ziua de mâine, este Dumnezeu. Mi-aduc aminte de ceea ce spunea împăratul David într-o situație când a adus chivotul lui Dumnezeu și Dumnezeu i-a dat odihnă, i-a dat binecuvântare. Spus David așa, Doamne, Tu vorbești despre casa robului Tău și în viitor, Cel care dă viitor școlii noastre, școala de referință a cultului pentecostal, este Dumnezeu. Haideți să punem viitorul acestei școli în mâna Domnului. Ieri cu recunoștință, astăzi cu laudă și mulțumire, mâine îl punem în mâna Domnului și Domnul să ne asculte rugăciunea. Frați și surori, haideți să ne ridicăm în picioare și aș vrea să ne deschidem inima la rugăciune, să recunoaștem purtarea de grijă a lui Dumnezeu, să-i aducem laudă, să-i aducem mulțumire și totodată să ne rugăm Domnului să poarte de grijă pentru ziua de mâine în dreptul Institutului Teologic din București. Domnul să asculte rugăciunea. Amin. Ne rugăm cu toții în comun. Să vă mulțumim pentru vizionare.
Slăvit să fie Domnul! Vă invit să reocupați locurile. Vom închina lui Dumnezeu un imn cu un cor. La Institutul Pentecostal nu putem face decât cor bărbătesc. La un eveniment ca acesta este potrivit să ne uităm în urmă și să ne aducem aminte de ceea ce a fost, cu obiectivul de a putea privi mai bine și mai înțelept spre viitor. Viziunea deschiderii seminarului biblic pentecostal, care mai târziu a devenit Institutul Teologic Pentecostal, aparține pastorului Trandafir Șandru. Dumnezeu l-a folosit mult pe acest bărbat. Mulți dintre cei prezenți l-am avut ca profesor și ne este vie în inimă, în minte, memoria prezenței și a influenței și a lucrării dumnealui. Această viziune a avut-o încă de la înființarea în anul 1950 a cultului pentecostal. În primul statut al cultului pentecostal, aprobat în 1950, în articolul 36
era prevăzut. Citez. Pentru pregătirea personalului duhovnicesc, cultul penticostal poate înființa un seminar teologic. Acest articol a fost pus acolo cu multă insistență. Deși dreptul de a înființa un seminar teologic era garantat prin lege și stipulat în statut, aveau să treacă 26 de ani până când autoritățile comuniste urmau să aprobe deschiderea seminarului. În intervalul de timp, cuprins între 1951 și 1974, au fost permise de autoritățile comuniste organizarea, și aici vorbim de latura oficială, permisă de autorități. De altfel, pregătirea slujitorilor s-a făcut clandestin, în ilegalitate și punându-și oamenii în primejdie libertatea, unii chiar suferind mult pentru asta. Dar aprobate de sistem, de departamentul de culte, au fost cursurile din 1951 și 52, organizate la Rădăuți, Cluj, Timișoara și București, încă câteva cursuri cu durată de 3 luni, în 1954, în 1955 și în 1956, două serii de câte 3 luni și atât. Apoi s-a așezat un refuz sistematic, an la rând, până în 1974, când au fost organizate 4 serii de cursuri biblice cu durata de 3 luni. Ceea ce o să vedeți imediat într-o fotografie, te rog, aici. Aici sunt absolvenții cursului biblic din 1974. În fotografia aceasta poate fi văzut cel puțin prezent între noi singurul rămas în viață de atunci, fratele Liuntiuc, care absolvea cursurile din respectiva vreme. Directorul acestor cursuri era fratele Trandafir Șandru, fratele Bochean, Pavel, Alexe Vambu și Ion Porumbin fiind lectori. În anul 1976 este permis înființarea seminarului teologic penticostal. Ce trebuie observat este că în mod strategic la ședința Consiliului Bisericesc din 11 iunie 1976, când a fost luată decizia să fie înființat seminarul și s-a votat proiectul de regulament pentru organizarea și funcționarea seminarului teologic penticostal, este invitat să participe și John Vildrian, care era director al Societății Evanghelice Europene, în felul acesta fiind asigurată bunăvoința reprezentanților departamentului cultelor prezenți la ședință fără să fie invitați. Aprobarea funcționării seminarului avea să vină după o lună, pe data de 12 iulie 1976, iar deschiderea festivă a cursurilor urmând să aibă loc în data de 20 noiembrie 1976 în casa de rugăciune a comunității din șoseaua Crângaș. Aș ruga să mergem la următoarea fotografie. Mulțumesc! Această fotografie este făcută în 20 noiembrie 1976 și prezintă atmosfera de sărbătoare de la deschiderea seminarului teologic penticostal. O altă fotografie din vremea aceea. V-aș ruga frumos să lăsați mouse-ul pe ecran și atunci am eu control. De asemenea, este de menționat că în 1976 au fost admiși un număr de 15 seminariști. Cred că o bună parte dintre cei de atunci sunt prezenți astăzi aici. Aș fi bucuros să vă invit și să vă văd, să vă vedem cu toții ridicați. Cei care ați fost în prima serie. Dumnezeu să vă binecuvânteze! Vă rog să vă așezați.
În 25 mai 1980, la absolvirea primei promoții, fratele Trandafir Șandru, simțind că departamentul cultelor nu este dispus să recunoască dreptul acestor studenți de a fi implicați în păstorirea bisericilor, a luat o decizie curajoasă. I-a invitat în față pe cei 15 și pe pastorii prezenți, printre care la acea dată era și fratele de Lung, și i-a ordinat ca pastori pe toți. Și i-a trimis acasă diaconi. Dumneavoastră știți mai bine, diaconi, și după aceea s-a mers în linie dreaptă. A doua serie de studenți a fost permisă de autorități în 1980, după terminarea primei serii, numărul de studenți a fost limitat la 5. În anul 1984 a fost permisă matricularea a 10 studenți, ca apoi, începând cu anul 1986, să fie permisă matricularea în fiecare an a câte 3 studenți. După Revoluție, prin decizia din 8 februarie 1990 a cultului creștin pentecostal, seminarul teologic din București este transformat în institutul teologic de grad universitar, având o singură facultate, Facultatea de Teologie Pentecostală, cu specializare Teologie Pentecostală Pastorală. Ca apoi, în 6 aprilie 1992, Guvernul României să recunoască prin lege înființarea, autorizarea și înființarea Institutului Teologic Pentecostal de grad universitar din București, cu anul universitar, începând cu anul universitar 1992-1993. Am avut onoarea să fiu înmatriculat în primul an care începea în această formă. Pe data de 4 octombrie 1996, când se sărbătorea a 20-a aniversare a școlii noastre, a fost inaugurată prima clădire din complexul campusului Institutului Teologic Pentecostal de pe strada Uverturii. Edificiu construit prin bunăvoința exprimată de frații de credință în Biserica Cerceugat, Statele Unite. În 1997, pe fondul unei stări de sănătate șubrede, fratele Trandafir Șandru este nevoit să se retragă din slujba de rector, această responsabilitate fiind preluată de fratele John Tipei. În perioada în care școala a fost condusă de fratele John Tipei, s-a urmărit în mod deosebit formarea și consolidarea unui colectiv stabil de cadre didactice bine pregătite. A fost avut în vedere acreditarea instituțională și dezvoltarea pe verticală a Institutului Teologic Pentecostal, conducerea lui urmând să fie îndreptată spre înființarea de programe de master și mai târziu de doctorat. Prin hotărârea Guvernului, numărul 442 din 10 august 1998, Institutul Teologic Pentecostal din București este autorizat să funcționeze provizoriu, cu specializare teologie pastorală și didactică, 4 ani la zi și 5 ani pentru secția fără frecvență. Ca pe data de 2 octombrie 1999 să fie inaugurat campusul universitar, iar aici, în aprilie 2001, să fie găzduită conferința Asociației Teologice Pentecostale Europene. A fost un moment de mare bucurie și sărbătoare pentru Institutul Teologic Pentecostal din București. Pentru dezvoltarea cercetării teologice, începând cu anul 1999, este publicată în cadrul Institutului Revista de Studii și Cercetări Teologice Pleroma, a cărei publicare continuă și astăzi. Trebuie subliniat momentul din 21 octombrie 2008, când prin legea numărul 194, publicată în Monitorul Oficial al României, să fie declarată înființarea Institutului Teologic Pentecostal din București, acesta devenind o instituție de învățământ superior acreditată. A fost, de asemenea, un moment de mare biruință și încununarea unei munci de ani și ani.
După retragerea din funcția de rector a fratelui John Tipei în anul 2010, conducerea institutului a urmat să fie preluată de fratele Corneliu Constantinianu, iar care a slujit ca rector până în 2014, iar din 2014 până în prezent, fratele Ioan Brie, urmărindu-se în acești ani dezvoltarea instituțională a școlii, deschiderea unui program de master, Biblie și societate, care cu ajutorul lui Dumnezeu a fost deschis și funcționează din 2015 până în prezent. De asemenea, se are în vedere dezvoltarea bazei materiale, care trebuie să fie mult îmbunătățită, având în vedere creșterea numărului de studenți. Foarte scurtă și în grabă privire asupra istoriei școlii. Acum, la împlinirea a 40 de ani de la înființarea Seminarului Teologic Pentecostal, putem să spunem, precum odinioară a spus Samuel, până aici Dumnezeu ne-a ajutat. Să fie slăvit numele lui Dumnezeu. Dacă la început am salutat în mijlocul nostru prezența unor distinși oaspeți, în cele ce urmează, dorim să ascultăm din partea dumnealor, a unora dintre dumnealor acum, scurte lor de cuvânt, un salut, dumnealor sunt oameni înțelepți și știu ce înseamnă un scurt salut. Invităm întâi pe fratele pastor Valerian Mucan, președintele Consiliului Director, ne vei da un bun ton, frate Valer, Dumnezeu să te binecuvânteze. Așteptăm apoi pe fratele Vasile Câmpian, președinte al Alianței Române Assemblies of God din Statele Unite și Canada, apoi fratele Cornel Avram, președinte al Uniunii Bisericilor Pentecostale Române din Statele Unite și Canada. Dumnealui va fi urmat de pastor Daniel Mariș, rectorul Institutului Teologic Baptist din București și doctor Elisei Rusu din partea Institutului Teologic Creștin după Evanghelie Timoteus din București. Vă invităm, stimați frați, în ordine anunțată să aveți cuvântul dumneavoastră de salut. Pecetea pe aceste luări de cuvânt trebuie să fie scurt. Așadar, vă salut în numele Domnului Iisus Hristos și astăzi în numele Consiliului Director al ITP, pe care îl reprezint și din care cu bucurie suntem mai mulți care facem parte la această sărbătoare. O notă, fac parte dintr-o generație intermediară care a început la seminar și a sfârșit institutul. Sfârșit un cuvânt de apreciere față de munca și rezultatele prin timp ale acestei școli și în loc de încheiere o propunere. Am făcut-o cândva în cadrul bordului director al ITP și am auzit astăzi că suntem peste 800, probabil până în 200, poate 150 cu expunere sau dintre cei care sunt implicați direct, dar cred că mult mai mulți pe care eu nu-i cunosc sunt cei care au inima care bate pentru școala aceasta. Ar fi momentul, am putea aici să hotărâm să fim o platformă de susținere a acestei școli de astăzi înainte și dacă fiecare dintre noi, într-o promisiune de credință, ne-am putea uni aici, să oferim după o anumită schemă financiară o susținere, cred că doar noi am putea să rezolvăm bugetul în fiecare an al școlii. Iar dacă noi nu putem, sunt atâți alți oameni aici, frați, mai ales dintre cei din străinătate, care întotdeauna au venit cu drag și au adus mult. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Frați și surori, peste adunarea aceasta noastră, Dumnezeu să-și pună mâna și harul Lui. Amin. Amin. A Domnului să fie slava în veci. Este un har deosebit să luăm parte împreună cu dumneavoastră la această minunată zi de sărbătoare în numele Alianței Române, Assemblies of God din Statele Unite. Vă salutăm cu drag împreună cu fratele păstor Nelu Filip din Phoenix, Arizona.
Am venit ca să fim împreună cu dumneavoastră, să ne bucurăm de tot ceea ce face Dumnezeu. Salutăm Institutul Teologic Pentecostal cu ocazia sărbătoririi a 40 de ani de existență și creștere. Slăvit să fie Domnul! Am bucuria de asemenea să vă salut în numele Bisericii Philadelphia din Portland, pe care mulți dintre dumneavoastră ați vizitat-o și vă așteptăm să mai veniți pe la noi. Slujesc acolo alături de frați deosebiți, unii absolvenți a Institutului Teologic Pentecostal și cred și tineri de acolo care se uită în viitor ca să primească o educație într-o instituție de prestigiu, așa cum prin ajutorul lui Dumnezeu ITP a ajuns și s-a dezvoltat. În ziua de astăzi dați-mi voie ca de asemenea să salut conducerea cultului creștin pentecostal. Doresc ca Domnul să binecuvinteze întreaga mișcare pentecostală din România. Domnul să vă ajute în continuare la realizări frumoase pe care probabil sunt doar la stadiul de vis la ora actuală, dar cu Dumnezeu vedem dovezile că toate lucrurile sunt posibile. Dragii mei, vreau ca să vă salut cu un verset din Biblie și Dumnezeu a dat o descoperire robului său, împăratul David. În Psalmul 32, versetul 8 spune în felul următor: Eu, zice Domnul, te voi învăța și îți voi arăta calea pe care trebuie să urmezi. Te voi sfătui și voi avea privirea îndreptată asupra ta. Este un verset minunat pe care l-am ales pentru că Dumnezeu se declară interesat în ceea ce dumneavoastră faceți și nu numai că El este interesat, aceasta este lucrarea lui Dumnezeu de fapt. Și Dumnezeu folosește Institutul Teologic Pentecostal ca să învețe pe mulți calea pe care trebuie să urmeze. Vă felicit pe cei care urmați calea pe care Dumnezeu v-a învățat. Mulțumim Domnului pentru cadrele didactice, pentru tot personalul de la institut și această lucrare. În continuare credem, așa cum spune versetul acesta, că Domnul va avea privirile îndreptate asupra dumneavoastră tuturor și asupra acestei lucrări. Vreau să vă spunem că și cu bucurie suntem alături de dumneavoastră, vrem ca să vă susținem în continuare prin rugăciune și la modul practic, așa cum am făcut-o de fiecare dată când am avut posibilitatea. Domnul să vă binecuvinteze în continuare. Amin. Stimați frați și surori, permiteți-mi să vă salut în numele Domnului Iisus Hristos, alături de soția mea Dana, din partea familiei, din partea Bisericii Happy Valley, din Phoenix, Arizona, din partea Uniunii Bisericilor Pentecostale Române, din Statele Unite și Canada. Vă salutăm cu bucurie în această zi de sărbătoare și zicem din toată inima bunul Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mă bucur din toată inima să ne întâlnim aici cu fratele păstor Nelu Brie, care ne-a vizitat nu de mult, cu fratele președinte Moise Ardelean, cu toți ceilalți din conducerea cultului și din conducerea școlii. Dorim ca Dumnezeu să binecuvinteze ceea ce se întâmplă aici. Doresc să vă aduc un cuvânt de salut din 2 Timotei, capitolul 2, versetele 1 și 2. Pentru generația tânără de studenți și generația tânără de profesori. Dar tu, copilul meu, întărește-te în harul care este în Hristos Iisus. Și ce ai auzit de la, zic eu, de la mai mari voștri, în fața multor martori, încredințați la oameni de încredere care să fie în stare să învețe pe alții. Amin. Ca unii care
Probabil în ultimii 25 de ani ne-am implicat financiar în activitatea Institutului și în fiecare an, într-o măsură mai mică sau mai mare, am luat o parte din povara și greutatea dumneavoastră, poate în ultimii ani ceva mai mult decât înainte, ca unii care simțim împreună cu dumneavoastră și care ne rugăm pentru viitorul cultului creștin pentecostal din România, ca unii care ne rugăm pentru viitorii păstori care sunt formați aici, dorim din toată inima ca ceea ce aveți în vis și ceea ce se vede aici doar așezat, schițat, să fie scăldat în continuare în rugăciunile dumneavoastră și ale noastre și să devină realitate. Credeți că ceea ce e așezat aici se poate întâmpla? Dumnezeu să vă binecuvânteze și dacă nu credeți suficient, să ne mărească Domnul credința. Se poate realiza mai mult decât atât. Cu Dumnezeu toate lucrurile sunt cu putință. Mă bucur să fiu împreună cu dumneavoastră, vă salut în numele Domnului și vă doresc o sărbătoare binecuvântată. Amin. Frate rector, frate președinte al Bisericilor Pentecostale din frate președinte al Senatului Institutului, stimați invitați, stimați studenți, dragi colegi, profesori și frați și surori, vă felicit din partea Institutului Teologic Baptist din București pentru cei 40 de ani de închinare, pregătire academică, misiune, excelență, și tot ceea ce Dumnezeu a realizat prin dumneavoastră, prin toți, frații și surorile din țară și cei care v-ați dedicat și ați răspuns chemării pe care v-a făcut-o Domnul de a modela caractere după caracterul Domnului Iisus Hristos. Pentru că în cele din urmă, excelența în educația teologică înseamnă modelare de caractere după caracterul Domnului Iisus Hristos. Și la acest moment aniversar vreau să ne îndreptăm atenția către acela care merită toată recunoștința și închinarea pentru toate realizările. Psalmul 100, versetul 5 spune așa: căci Domnul este bun, bunătatea Lui ține în veci și credincioșia Lui din neam în neam. Temelia pentru credința noastră, pentru slujirea noastră și pentru nădejdea care avem pentru ziua de mâine este bunătatea și credincioșia lui Dumnezeu. Amin. Împreună cu dumneavoastră în această seară de un timp extraordinar. Ca unul care este implicat în educație asemenea dumneavoastră, am fost student, sunt profesor la institut acum, pot să vă spun că visul acesta de a avea 40 de ani de existență, de lucrare, este o binecuvântare. Cunoscând modul în care a început, personal am vorbit cu fratele Șandru când era în perioada de formare a Institutului și m-am bucurat foarte mult când am auzit că puteți să aveți un institut. Visul nostru al creștinului cu Evanghelie s-a împlinit abia după Revoluție. Noi mulți ani ne-am întâlnit pe ascuns, am fost condamnați, am fost arestați, dar după Revoluție, imediat, Dumnezeu ne-a ajutat și pe noi să
deschidem Institutul Timoteu și prin harul lui, la anul vom avea și noi 25 de ani. Felicitări rectorului, al președintelui cultului, președintelui senatului și dumneavoastră tuturor, pentru că este un lucru extraordinar. Să vezi cum, în momentele de încercare, Dumnezeu, din noroi, scoate flori, scoate binecuvântări. De ce? Pentru că Dumnezeu are planul lui și vrea să-și transmită mai departe, din generație în generație, lucrarea lui. Și vreau să vă transmit din partea Institutului Teologic Timoteus din București, vreau să vă transmit cuvântul Domnului din Matei, capitolul 28, de la versetul 16 la 20. Cei 11 ucenici s-au dus în Galileea, muntele unde le poruncise Iisus să meargă. Când l-au văzut ei, i s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Sentimente omenești. Toți avem momente când ne îndoim că se poate realiza. Fratele spunea, cine se îndoiește să se roage să creadă. Dumnezeu ne binecuvintează prin ceea ce hotărâm să facem în inima noastră. Iisus a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. Avem trecut autoritatea lui Hristos care ne-a fost transmisă, avem prezent o misiune pe care trebuie să o ducem la îndeplinire fiecare din noi, generația tânără are și viitorul în față și avem un viitor strălucit, pentru că Domnul va fi cu noi până la sfârșitul veacului. El să fie slăvit. Amin. În cele ce urmează vom asculta cuvinte de salut din partea a trei distinși oaspeți. Întâi vom asculta cuvântul de salut din partea fratelui Lambert de Lung, care, așa cum spuneam mai înainte, a făcut mult bine lucrării lui Dumnezeu din Europa comunistă. Pe atunci erau vremuri foarte grele. Anii au trecut, acum ne bucurăm de libertate. Suntem onorați ca în mijlocul nostru să îl avem fratele Lambert de Lung, care a servit mulți ani ca superintendent al bisericilor al Church of God pentru Europa și într-o vreme pentru Europa de Est. După cuvântarea fratelui de Lung, vom avea un cuvânt de salut din partea pastorului doctor Michael Baker, președinte al Școlii de Teologie Pentecostală de la Cleveland, Tennessee, Pentecostal Theological Seminary. Dumnealui este un om implicat mult în dezvoltarea învățământului teologic pentecostal la nivel global. Ne bucurăm să-l avem în mijlocul nostru și anticip momentul în care în această seară, după discuții și convorbiri frumoase, rodnice, să semnăm un protocol de colaborare între Institutul Teologic Pentecostal din București și Pentecostal Theological Seminary Cleveland, Tennessee. După ce fratele Michael Baker ne va împărtăși cuvântul dumnealui de salut, va urma pastorul dr. Tony Lane, episcop al Bisericilor Pentecostale Române, afiliate Church of God din Statele Unite și Canada. Împreună cu acești frați, îl invit pe fratele Radu Țârle să medieze transmiterea în limba română a cuvântului de salut a celor trei frați. Să-l întâmpinăm pe fratele de Lung, cum se cuvine. Greetings in the name of Jesus. Vă salut pe toți în numele Domnului Iisus. This year I went to our family reunion. Anul acesta am avut o reuniune de familie. My grandfather died when I was 10 years of age. Tatăl meu a murit când eu aveam doar 10 ani. That was in 1939.
Asta s-a întâmplat în 1939. And after his death, our family came together once a year since that day. Și de la moartea bunicului meu până acum, în fiecare an așa am hotărât să avem câte o întâlnire cu toată familia. I say that to say this. Am spus asta ca să pregătesc ce vreau să spun în continuare. This is an anniversary of our school. Aceasta este o aniversare a școlii noastre. But it's also a family reunion. Dar pentru mine este și o reuniune de familie. I feel like I am among brethren. Mă simt ca între frați, ca între prieteni. And I've seen some of you that I haven't seen for a long, long time. M-am bucurat să întâlnesc pe mulți dintre voi cu care nu m-am întâlnit de foarte mult timp. The same emotions come over me as they do when I get together with my family. Și vă rog să mă credeți că încerc aceleași emoții pe care le-am avut și le-am de fiecare dată când ne întâlnim noi ca familie. God bless you, fratele. Vă mulțumesc și vă salut pe toți. I also want to say that this is not only an anniversary, it is a remembrance. Vreau să vă spun, nu este doar o reuniune, este o reamintire. We remember something that is very important. Ne amintim și trebuie să ne amintim cu toții ceva ce e foarte important. Jesus says, Domnul Iisus a spus, when we celebrate the communion, we do it in his remembrance. Că atunci când noi luăm și participăm la cina Domnului, o facem în reamintirea lui. We remember something important. Ne reamintim ceva important. We remember a piece of history. Ne amintim o parte, o bucată din istorie. And there's many things that have happened in the last 40 years. Sunt multe lucruri care s-au întâmplat în acești 40 de ani. As a brother just said, 40 years ago I was a young man. Cum s-a spus, în urmă cu 40 și eu eram mai tânăr. You know, I can remember that. Îmi amintesc, știu cum era atunci. But it's just a remembrance. Dar este doar o reamintire. But we remember how God touched so many lives. Dar ne reamintim cum Dumnezeu a atins așa multe vieți. And when we think about the ability to remember. Și când ne gândim la abilitatea aceasta care ne-a dat-o Domnul să ne reamintim. God created us with that ability. Dumnezeu ne-a creat cu această abilitate, capacitate de a ne reaminti. Without the power to recall the past. Fără această capacitate, această putere de a ne reaminti trecutul, there's no future for us. Nu este viitor pentru noi. Because in celebrating history, in celebrating the past, pentru că de multe ori în istorie, în reamintirea trecutului, we're looking forward to Jesus' return. Noi privim de fapt în viitor la reîntoarcerea Domnului Isus. All that we do, tot ce facem, should be focused on the return of our King. Pentru că tot ce facem trebuie să fie în scopul și în perspectiva reîntoarcerii împăratului nostru. And I've come to the conclusion that we are getting close to the end of our opportunity to work for him. Și acum, în concluzie, în timp ce noi ne apropiem de sfârșitul lucrării noastre în revenirea Domnului Iisus Hristos. But if eternity starts with us tomorrow, dar eternitatea începe cu noi mâine. We'll plant a tree today. Plantăm pomul astăzi. We'll teach a young man to walk in the ways of the Lord. Învățăm tinerii să umble pe calea Domnului. So let us be thankful to him. Deci să-i fim mulțumitori lui Dumnezeu. For the ability to remember the past. Pentru capacitatea care ne-a dat-o să ne reamintim trecutul. For the gift of vision to see into the future. Pentru capacitatea și viziunea de a vedea în viitor. And be busy until Jesus returns. Și să fim ocupați cu lucrarea lui până când el va reveni. He wants us to occupy till he comes. Vrem să fim ocupați cu lucrarea lui până vine el. And you younger men. Și voi dragi tineri. God says, remember your creator in the days of your youth. Dumnezeu spune, adu-ți aminte de creatorul tău din zilele tinereții tale. The great wise man Solomon. Omul înțelept Solomon spune. In the last chapter of Ecclesiastes. În ultimul capitol din Eclesiastul. Reminds us two times. Ne amintește asta de două ori.
Remember your creator in the days of your youth. Adu-ți aminte de creatorul tău din zilele tinereții tale. And in failure to do that. Și pentru a putea face asta, read Romans 1. Excuse me? If you read the chapter 1 of Romans. Oh, citește pentru asta ca să înțelegi mai bine capitolul 1 din cartea Romani. If we fail to recognize God as our creator. Dacă noi nu reușim sau eșuăm în a-L recunoaște pe Dumnezeu ca și Creator, the judgment of abandonment will come upon us. Judecata pedepsei va veni peste noi. And when God abandons us, there's no more hope. Și atunci când Dumnezeu abandonează pe cineva, nu mai este nicio speranță. But with His blessings, we have a future. Dar cu binecuvântările Lui, noi avem toți un viitor. Hold fast to what you have. Țineți puternic de ce ați primit. No man take your crown. Pentru ca nimeni și nimic să nu vă ia cununa. Let's go forward in the name of Jesus. Și să mergem cu toții înainte în numele Domnului Iisus. Amen. Amen. President Brie and the Board of Trustees. Frate rector Brie, dragă Consiliu Director, to our ministers and distinguished guests who are with us today, tuturor slujitorilor, tuturor invitaților speciali care sunt cu noi astăzi aici, and to the faculty and staff, profesorilor și celor care lucrează în administrație, to our church leaders who are with us, tuturor liderilor noștri din diferite biserici, and to the student body, și de asemenea tuturor studenților. As the Chancellor of Education for the Church of God, ca și cancelar al educației din Biserica Church of God, and the president of the Pentecostal Theological Seminary, și ca președinte al seminarului teologic pentecostal, we extend congratulations on this momentous occasion. Vreau să vă transmit cele mai sincere felicitări cu acest moment. We are celebrating the vision. Noi suntem cu toții o divizie care sărbătorește, adică suntem parte din aceeași familie. A vision born 40 years ago. O viziune care s-a născut acum 40 de ani. A vision to prepare a generation to carry the gospel. O viziune care și-a propus să instruiască aceste generații ca să ducă mai departe Evanghelia. And in my mind, I cannot even fathom the amount of souls that have been touched by the more than 800 graduates. Și nu pot în mintea mea să-mi imaginez câte suflete au fost atinse prin slujirea acestor peste 800 de absolvenți. So today we affirm the past, the history. Și astăzi suntem aici ca să recunoaștem despre binecuvântările trecutului. But we also anticipate the future. Dar de asemenea să anticipăm viitorul. I believe that the greatest days of the Pentecostal Theological Institute are still ahead. Cred în toată inima că ceea ce mai frumos abia de acum începe și urmează pentru Institutul Teologic Pentecostal. I'm reminded from the scriptures, Romans chapter 10. Și mă bazez când spun asta pe scriptură, Romani capitolul 10. Verse 14. Versetul 14. How then shall they call on him in whom they have not believed? Cum să-l cunoască dacă nu au auzit, n-au crezut în el? And how shall they believe on him of whom they have not heard? Și cum să creadă dacă n-au auzit despre el? And how shall they hear without a preacher? Și cum să audă fără predicator? And how shall they preach except they be sent? Și cum să predice dacă n-au fost trimiși? How beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace. Frumoase sunt pe munți picioarele celor care predică și aduc vestea păcii. He says to us, el ne spune nouă, that when we stay in perpetual motion, că atunci când noi stăm într-o stare de veghe și de așteptare, and we give our very best, și când oferim lui Dumnezeu tot ce avem mai bun, God will bless it abundantly. Dumnezeu va binecuvânta din abundență. And so today we express our wonderful congratulations to the institute. De aceea noi toți astăzi care am venit vrem să aducem felicitările noastre, aprecierile noastre sincere pentru toată lucrarea, pentru toată activitatea institutului. And we are honored to join with them today in continuing and strengthening our partnership. Și suntem bucuroși și onorați să fim parteneri în acest efort și dorim ca relațiile noastre să fie tot mai puternice. And as we sign a memorandum of understanding.
Și acum când semnăm acest nou parteneriat de colaborare, this is just not signatures upon a document. Vă rog să mă credeți, nu este doar niște semnături pe un document, but it is the commitment of our hearts and spirits. Ci este dedicarea și angajamentul inimilor noastre și a vieților noastre pentru această lucrare. To fulfill what God has called us to do. Pentru a împlini tot ceea ce Dumnezeu ne-a cerut să facem. And that is to communicate the full gospel of Jesus Christ. Și asta înseamnă predicarea întregii evanghelii a Domnului Iisus Hristos. In the spirit and power of Pentecost. În puterea și în Duhul de la Rusalii, adică Duhului Sfânt. I say once again, congratulations. Și încă o dată, sincere felicitări. I bring you greetings on behalf of the Church of God churches in the United States, the Romanian congregations. Și eu vreau să vă aduc salutări în numele tuturor bisericilor românești din America afiliate cu Biserica Church of God. I say thank you for your faithfulness through the years. Și vreau să vă mulțumesc pentru credincioșia pe care ați demonstrat-o în decursul anilor. Many of our pastors in the Church of God Romanian territory are alumnus of this school. Cum știți, mulți dintre păstorii care noi avem în America, în aceste biserici, sunt absolvenții acestei școli. Thank you for the investment that you have made in the generations past. Și vă felicit și vă mulțumesc pentru efortul și investiția care ați făcut-o în aceste generații. In a world where we live, where we have many sons without fathers. În lumea în care trăim, așa cum știm, sunt mulți copii care n-au părinți. Thank you for mentoring and coaching a fatherless generation. Și vă felicit și vă mulțumesc de asemenea că ați mentorat, ați crescut acești copii fără tată. Thank you for helping young men to find their calling. Vă mulțumesc pentru că ați ajutat acești tineri să-și descopere chemarea vieții lor. I bring you greetings from many of the pastors who have sent me texts and they say they're watching tonight. De asemenea, vă salut în numele acelor păstori care n-au putut fi cu noi, dar mi-au trimis mesaje și mi-au spus că ne privesc, ne văd la televizor. I bring you greetings from my friend Dr. Tepei, who said he's watching online. Și de asemenea, personal vă aduc salutări din partea fratelui John Tepei, care știu și mi-a promis că se va uita la programul acesta. We're going to believe God for his healing in his body. Ne rugăm și credem că Dumnezeu îl va atinge și îl va vindeca și pe fratele John. He is the God that heals us of all of our diseases. Pentru că El este Dumnezeul care ne vindecă toate boalele. Amen. Amen. I'd like for to bring the award if you would up. I'm so thankful to have our Western United States Youth Director for the Church of God Romanian Territory, Eddie's friend Joe. Mă bucur să fie cu noi și directorul pe coasta de vest pentru tineretul bisericii noastre. I'd like for the chairman of our board, Brother Florin Campion, and Dr. Gog, if you would come, please. Și invit aici sus, pe platformă, pe fratele Lazar Gog și pe fratele Florin Campion. Dr. Brie, if you would come, we'd like to make this presentation to you. Și îl rog pe rectorul Brie să vină, dorim să-i prezentăm o plachetă omagială. It says an appreciation and commendation to ITP, Bucharest, Romania. Care spune, în semn de apreciere și de mulțumire pentru activitatea. In celebration of 40 years of successful and faithful theological training of pastors. Acum la sărbătoarea de 40 de ani a institutului pentru toată activitatea și credincioșia. Who are active in ministry around the world. Pentru că ați fost activ peste tot în lume. And then it says 2 Timothy 2:15. Și apoi un text 2 Timotei 3:15. Study to show thyself approved unto God. Spune să se prezinte ca un om încercat înaintea lui Dumnezeu. A workman that needeth not to be ashamed. Ca unul care n-are de ce să fie rușinat. Rightly dividing the word of truth. Unul care împarte drept cuvântul adevărului. Congratulations on 40 years. Vă mulțumesc și vă felicit acum la această aniversare. And I leave you with the verse from Psalms chapter 78 verses 6 and 7. Și apoi un cuvânt din scriptură din Psalmul 8 versetele 6 și 7. Teach them so the next generation will know. Învață-i astfel încât generația care urmează să știe. Even the children yet to be born. Chiar și copiii care încă n-au fost născuți. And they in turn will tell their children. Ca ei să spună copiilor lor. And then they will put their trust in God. Ca ei să-și pună încrederea în Dumnezeu. And not forget his deeds. Și să nu uite
poruncile lui. And keep his commandments. Și să le păstreze. God bless you. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Stimați oaspeți, vă mulțumim din toată inima pentru cuvintele frumoase spuse. Mulțumim pentru această deosebit de frumoasă distincție. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Vom asculta în continuare două lor de cuvânt din partea a doi domni, pe care îi salutăm cu deosebită căldură în mijlocul nostru. Ne bucurăm să avem în mijlocul nostru pe domnul Romeo Nicu Moșoiu, consilier al Ministrului Educației Naționale și Cercetării Științifice. Dumnealui ne va împărtăși un cuvânt de salut. Aș dori să-mi exprim acum mulțumirea față de deschiderea, sprijinul pe care l-am simțit din partea Ministerului Educației. Noi ne rugăm lui Dumnezeu să binecuvânteze pe cei care slujesc în acest departament al statului român, Dumnezeu să binecuvânteze învățământul în România. După ce domnul Nicu Moșoiu va avea cuvântul, vom asculta un cuvânt din partea domnului doctor Cezar Păvălașcu, șef Serviciu Asistență și Învățământ din cadrul Secretariatului de Stat pentru Culte. Aș dori de asemenea să-mi exprim mulțumirea și față de cei care servesc lui Dumnezeu în acest departament al statului român și să ne exprimăm recunoștința pentru sprijinul pe care îl primim din partea departamentului de stat pentru culte. Mi se face semn că domnul Cezar Păvălașcu este încă pe drum, sperăm să sosească în următoarele 5 minute. Felicit pentru această frumoasă aniversare și să vă urăm cel puțin încă 200 de ani de aici înainte de învățământ teologic. De ce nu? Că este nevoie. A fost pentru mine un moment deosebit de important să ascult și să simt istoria Institutului Teologic Pentecostal din România și am avut onoarea ca să-l am lângă mine pe domnul profesor de istoria bisericii, care a avut grijă să mă introducă încă de la Oradea, de când ne-am cunoscut în tainele istoriei învățământului teologic pentecostal din România. Doresc să vă felicit atât pe dumneavoastră, cei prezenți aici, cât pe toți cei care au contribuit și au sprijinit ca învățământul teologic pentecostal în România să ajungă în acest moment. Și cred că este un moment important să ne gândim la ei și să ne rugăm pentru cei care au adus această universitate în acest moment. Doresc de asemenea să mulțumesc Bisericii Pentecostale din România, împreună cu domnul președinte Moise Ardelean, doresc să-i mulțumesc și personal, am reușit să finalizăm între Ministerul Educației și Cultul Pentecostal din România semnarea unui protocol, un moment, spunem noi, important după 1989, un protocol care reglementează atât situația învățământului teologic, cât și, bineînțeles, predarea religiei în școală și lucruri cumva deosebit de importante pentru funcționarea normală și firească a învățământului în România. Am făcut lucrul ăsta, probabil că vă amintiți, în momente tulburi pentru România.
Dar cu toate astea, Dumnezeu a avut grijă ca lucrurile să se întâmple și va avea grijă în continuare ca acolo unde suntem fiecare să reușim să lăsăm în urma noastră un mic semn. Doresc de asemenea să vă mulțumesc și să mulțumesc tuturor profesorilor care și studenților în acest moment, care aduc în societatea românească acea oază de liniște și de normalitate. Avem nevoie în aceste vremuri de oameni mărturisitori, avem nevoie în aceste momente de studenți care să nu le fie teamă de vremurile și de curentele seculariste care ne bântuie în aceste vremuri, ci să, acolo unde veți merge, să-L propovăduiți pe Dumnezeu. În calitatea mea, în rolul meu de creștin practicant, doresc de asemenea să vă mulțumesc tuturor celor care ați luptat pentru familia creștină și, de asemenea, doresc să vă mulțumesc pentru ce veți face și în continuare pentru ca familia creștină să se bucure de acea liniște pe care ne-a dat-o Dumnezeu. Numai bine și slăvit să fie Domnul! Avem un cuvânt de salut din partea domnului director David Griffiths, coordonator al Church of God World Missions, care printr-o foarte frumoasă scrisoare salută întâlnirea noastră, Institutul Teologic Pentecostal, la cea de-a 40-a aniversare, cu rugăciunea ca Dumnezeu să binecuvânteze mai departe școala noastră. De asemenea, un cuvânt de salut, o scrisoare foarte frumoasă din partea Universității Emanuel din Oradea, adresată Institutului Teologic Pentecostal, adresată prezentei audiențe. Scrisoarea este semnată de domnul pastor, profesor universitar doctor Paul Negruț. Ne transmit un mesaj din care aș dori să citez câteva paragrafe. Generația noastră este chemată să pregătească slujitorii ai cuvântului într-o vreme în care cuvintele sunt înghițite de imagini. De fapt, primatul imaginii asupra cuvântului anunță revenirea omenirii la păgânism. Civilizația iudeo-creștină s-a dovedit față de civilizația păgână, tocmai s-a deosebit față de civilizația păgână, tocmai prin supremația cuvântului față de imagine. Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov comunică prin cuvântul viu, în timp ce zeitățile păgâne au lăsat în urmă doar imagini, statui pietrificate. Conștienți de faptul că nicio școală teologică nu este scutită de provocările vremii în care există, în numele Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, vă dorim binecuvântarea Marelui Păstor și Învățător care a biruit păcatul, moartea și iadul și ne cheamă să studiem, să lucrăm și să biruim împreună cu El. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. A Lui să fie slava în veci. Amin. Mulțumim fratelui Paul Negruț pentru acest frumos mesaj. Stimați oaspeți, port în sufletul meu o mâhnire. Am o mare bucurie în inimă cu gândul că sărbătoarea de 40 de ani a Institutului se desfășoară în aceste momente. Dar mi-aș fi dorit tare mult ca împreună cu noi să fie cel puțin încă doi bărbați, care nu sunt.
Primul este fratele Sile Roschie. Dumnealui este singurul profesor în viață care a slujit ca profesor în 1976. Se găsește acum în spital. A suferit o intervenție chirurgicală în urma unei fracturi la picior. El se gândește la noi și ne salută, dar nu e prezent împreună cu noi. Vrem să ne rugăm lui Dumnezeu pentru sănătatea lui. Ori de câte ori vine la școală, ține să ne spună câte ceva de suflet. Și mie mi-este în inimă acest om al lui Dumnezeu. Mâine, printr-o imagine video, vom auzi ce are să ne spună. Al doilea bărbat care ar fi trebuit să fie aici, care și-a dorit să fie aici, care și-a cumpărat bilet de avion ca să fie aici, este fratele John Tipei. Și dumnealui este împiedicat să fie cu noi. Probleme complexe de sănătate l-au făcut să rămână în Statele Unite. Săptămâna trecută, în urmă cu poate nici chiar o săptămână și jumătate, a suferit o intervenție chirurgicală și în urma analizelor făcute, medicii au spus că este cancer. Fratele John mi-a permis să vă spun acest lucru și să ne rugăm pentru dumnealui și pentru sănătatea dumnealui. El este un om al lui Dumnezeu. E tare. Nu se teme de nimic. Și e încrezător că Dumnezeu îl va ajuta să treacă biruitor și prin această încercare. Stimați frați de credință, stimați oameni de lui Dumnezeu, socot că este potrivit ca în acest moment de sărbătoare să ne aducem aminte în rugăciune de acești doi oameni de lui Dumnezeu. Fratele Sid Roschie și fratele John Tipei. Doi oameni pe care Dumnezeu i-a folosit mult ca Institutul Teologic Medicostal să fie unde se găsește acum. Să nu trecem peste seara aceasta fără să ne rugăm pentru cei doi oameni de lui Dumnezeu. Și e bine, chiar acum, înainte de a asculta cuvântul pe care ni-l va împărtăși fratele pastor dr. David Ramirez, să avem acest moment de rugăciune. Vă invit să ne ridicăm și să ne rugăm lui Dumnezeu cu toții.
Vă invit să vă reașezați. Urmează să ascultăm cuvântul pe care ne-l va împărtăși fratele David Ramirez. Dumnezeu să binecuvânteze acest mesaj. Greetings in the name of the Lord. Salutări în numele Domnului. I have the great privilege to present, to make a special presentation. Am fericită oportunitate să prezint ceva special. In the name of the executive committee of the Church of God. În numele comitetului executiv al organizației Church of God. Particularly our general overseer, Dr. Tim Hill. În mod deosebit din partea directorului, liderului acestui for, fratele Tim Hill. So I will ask Dr. Breer to stand and President, please, Moises, and also Dr. Baker and Dr. Sanghill. Certificate of Recognition, Pentecostal Theological Institute of Bucharest, with acknowledgement of dedication and sacrificial commitment to biblical education. Este o dovadă a recunoașterii sacrificiilor pe care Institutul Teologic Pentecostal le-a făcut în slujba educației creștine. And training since 1976. Și a înzestrării, pregătirii pastorilor începând cu 1976. Congratulations on your 40th anniversary, to God be the glory, presented the 7th day of October 2016 by the International Executive Committee of the Church of God, Dr. Tim Hill, General Overseer. Rezumatul sună cam așa. Felicitări pentru aceasta 40-a aniversare din partea Comitetului Executiv al Church of God și din partea directorului său, Tim Hill. God bless you. Congratulations. Domnul să vă binecuvinteze. Felicitări. Congratulations. It is an honor for me to be among such important leaders of the church. Este o onoare pentru mine să mă găsesc în mijlocul atâtor conducători ai bisericii. Not only my friends that's coming with me from United States, from the Church of God, Assemblies of God and the Romanian Church, care fac parte atât din Assemblies of God, Church of God și chiar din bisericile române, but also to see so many people, ministers, servants of God tonight. Dar mă bucur să văd și mulți alți slujitori ai lui Dumnezeu care sunt aici. We have the privilege to visit the school, the Pentecostal Theological Institute this morning, and all day was yesterday or today was I am it was yesterday yesterday all day yesterday. Yes. Am avut posibilitatea ieri să facem un tur al Institutului Teologic Pentecostal. I was fascinated to meet the administration, the faculty. Am fost foarte bucuros să mă întâlnesc cu profesori, cu stafful administrativ, and especially the students. Și mai ales cu studenții. You can see great potential here. Aici avem un mare potențial. You can see there's some that the church have hope in the ministry that we have forward. Biserica își pune speranțele în lucrarea pe care voi aveți în față. I know that not only you are going to impact this beautiful country. Cred că veți avea influență nu doar asupra acestei frumoase țări, but you will expand the kingdom of God in Europe. Dar cred că veți lărgi împărăția lui Dumnezeu chiar și în Europa. You will also impact the world, the kingdom of God in America. Și cred că veți merge cu lărgirea împărăției lui Dumnezeu până în America. And why not going to missionaries to Latin America? Welcome. Dacă vreți să veniți misionari în America Latină, sunteți bineveniți. I'm sure that many of you will be going to Africa as well. Dar cred că unii dintre voi veți ajunge și în Africa. So, thank God for these 40 years. 800 graduates. Să-i mulțumim din toată inima lui Dumnezeu pentru acești 40 de ani. Vă dați seama, peste 800 de absolvenți. I think that the Church of God had done a great investment some years ago, investing money in this institution. Și s-a dovedit că organizația Church of God a făcut o bună investiție atunci când a ajutat financiar această instituție. The return have been great. Răsplata, recompensa, urmările sunt mărețe. Let me speak to you for a few minutes about experiencing the Potter's House. Aș vrea să vorbim pentru
câteva momente despre experiența din casa olarului. If I will put a title to this message, probably will be "Go down to the Potter's house." Dacă ar fi să-mi intitulez acest mesaj, el ar suna în felul următor: coboară-te în casa olarului. Perhaps will be a better title to call it "Go down to the Pentecostal Theological Institute." Că poate ar suna prea lung să spunem coboară-te la Institutul Teologic Pentecostal din București. All of us ministers of the Lord, noi toți slujitorii lui Dumnezeu, in a moment of time we have the need to go down. La un moment dat trebuie să ne coborâm. To experience what God is doing today. Ca să trăim ceea ce Dumnezeu face în zilele noastre. So we'd like to take the text in Jeremiah chapter 18. De aceea aș dori să citim împreună textul din Ieremia 18, 1-4, that say "Go down to the potter's house." Versetele de la 1 la 4. Can I read it directly in Romanian? Yes. Okay. You can read the Romanian text. Ieremia 18, primele 4 versete spun în felul următor. Verse 1, "Go down to the potter's house." Scoală-te și coboară-te în casa olarului. "And there I will give you my message." Acolo te voi face să auzi cuvintele mele. So I went down to the potter's house. Când m-am coborât în casa olarului, and I saw him working at the wheel. Iată că el lucra pe roată. But the pot he was shaping from the clay was marred in his hands. Vasul pe care îl făcea n-a izbutit. So the potter formed it into another pot. Cum se întâmplă cu lutul în mâna olarului, atunci el a făcut un alt vas. Shaping it as seemed best to him. Cum i-a plăcut lui să-l facă. This is the word of God. Acesta este cuvântul lui Dumnezeu. My father is also a pastor. He is 84 years old. Tatăl meu este în vârstă de 84 de ani, dar a fost pastor. He is in Chile. We are from Chile, South America. El a slujit Domnului în Chile. De acolo ne tragem noi, din America de Sud. My father loved to paint portraits of us. Și he used to love. He's an artist. He loved to make paint portraits of us when we were growing up. Cum tatălui meu îi plăcea să picteze, îi plăcea și să ne picteze pe noi, să ne facă portrete. We had to sit for several hours, for many days before he would allow us to take a look at his work. Trebuia să așteptăm multe zile până când ne lăsa să aruncăm o privire asupra desenelor sale. In most cases we never agreed with him in his final work. De multe ori ni se părea că nu prea semănăm cu ce ieșea în picturile lui. When he would show us his final piece of art of ourselves, we will say that's not me. Când ne arăta în cele din urmă capodopera, fiecare dintre noi spuneam parcă nu-s eu. He always make us look older. Pentru că întotdeauna păream un pic mai mari decât suntem. It seemed to be that his creativity as an artist had the ability to go to the future and anticipate our look. Pentru că prin capacitățile sale artistice întotdeauna anticipa cum o să arătăm peste câțiva ani. His artistic imagination created a portrait that was far more vivid than any verbal description. Prin abilitățile lui artistice și imaginația lui artistică, întotdeauna portretul acela era mai viu decât credeam noi. It seems that the artist show us what happens before it happens. S-ar părea că artiștii au această capacitate de a ne arăta ce se va întâmpla înainte ca lucrul acela să se petreacă. The artist has eyes to connect the visible and the invisible. Artiștii au ochiul acela care face legătura dintre ce se vede și ce nu se vede încă. And somehow put together all the pieces moment by moment until he finish the work. Și într-un fel sau un altul parcă leagă moment cu moment până când capătă contur acea lucrare. Jeremiah had an artistic imagination. Ieremia a avut și el o imaginație artistică. It was one of the powerful imagination in the history of our race. A fost una dintre cele mai vii imaginații din istoria rasei umane. His imagination used in the prophetic vocation. Imaginația și-a folosit-o și în chemarea lui profetică. Keep us in touch with the reality of God.
pentru a ne conecta mereu prin intermediul ei la realitatea lui Dumnezeu. And our essential lives. Sorry. And our essential lives. Pentru a face legătura dintre realitatea lui Dumnezeu și esențialul vieților noastre. Jeremiah's imagination show us what our lives look like from the inside. Ieremia ne arată cum se vede viața noastră din interior. And force us to examine what we suppose we are doing. Și ne ajută să analizăm ceea ce ar trebui să facem. And what God is doing in us. Și ceea ce Dumnezeu face în mod negrăit în noi. Jeremiah, attentive and sensitive to God's direction. Ieremia este ascultător de porunca lui Dumnezeu. Was commanded up on your feet. Care i-a spus, ridică-te. Go down to the potter house. Coboară-te în casa olarului. When you get there, și când ajungi acolo, I'll tell you what I have to say. O să-ți spun ce trebuie să auzi. God task through Jeremiah is this. Misiunea lui Dumnezeu prin Ieremia este următoarea. It is like God is saying or asking, how can I get my people to see what I am working? Parcă se întreabă Dumnezeu cum aș putea să-l fac pe poporul meu să vadă cum lucrez eu. How can they see what I am doing right now? Cum pot ei să vadă ceea ce fac eu în acest moment? Silently and invisibly. În mod tăcut, nevăzut, imperceptibil. But surely and eternally. Dar cu siguranță făcând parte lucrul acela din eternitatea lui Dumnezeu. In their lives and in their history. Ceea ce lucrez eu atât în viețile lor cât și în istoria lor. How can I get them to see the connection between what they are doing now? Cum aș putea eu să-i fac să vadă legătura dintre ceea ce fac ei acum and who they will be in 10 years? Și cine vor fi ei peste 10 ani? In 20 years. În 20 de ani. How can I get them to see the continuities between what I did in Abraham? Cum aș putea să-i fac să vadă coerența, continuitatea dintre ceea ce am început să fac cu Avram, and Moses, cu Moise, and David, David, and what they are now. Și cu ceea ce sunt ei acum. How can I get them out of their egos? Cum aș putea să îi scot în afara propriul lor ego? Into my glorious will. Here and now. Into my glorious will. Here și, and now. Și să-i fac să vadă din perspectiva slavei mele ceea ce se întâmplă aici și acum. So Jeremiah, I want to see what I am doing. Deci, I want you to see what I'm doing. Ieremia, vreau să vezi ceea ce fac eu. Go down to the potter house. Du-te, coboară-te în casa olarului. Go to the shoemaker's shop. Du-te în atelierul pantofarului. Go to the butcher stall. Du-te în prăvălia măcelarului. Go to the grocer stand. Du-te la magazinul din colțul străzii. Go where the necessary everyday work is taking place. Sorry. Go to the marketplace. Du-te în piață, de pildă. In our community, we will have sent his prophets to the gas station. Today, God will send his prophet to the gas station. Poate în zilele noastre, Dumnezeu i-ar trimite pe profeți și la benzinărie. In 7th century Israel, the potter house was a fixture in every community. Pentru că în societatea iudaică din secolul al VII-lea, înainte de Hristos, casa olarului era un fel de simbol al societății din vremea respectivă. The potter was a craftsman, the location of those houses everybody knew. Olarul era un meșteșugar atât de căutat încât casa lui era bine cunoscută de toată lumea. Whose activity was familiar to everyone. Activitatea lui, munca lui era cunoscută de toată lumea. Whose work was necessary for the maintenance of everyday life. Munca lui sau rezultatul muncii lui era necesar pentru treaba de zi cu zi a fiecăruia. So I went to the potter's house. Așa că s-a dus în casa olarului. And sure enough, the potter was there. Și spune Ieremia, olarul era acolo. Working away at his will. Lucrând la roata sa.
He's working at the wheel that has a formless mass of clay on it. Și pe roată era o masă amorfă de lut. He turns the wheel and with skilled fingers shapes. A început să învârtă roata aceea și cu degetele lui îndemânatice a început să dea formă lutului. A little pressure here, a little pressure here, pressure. Puțin apăsat de aici, puțin apăsat de aici. More there, mai mult acolo. A vessel began to rise out of that shapeless lump. Și astfel din masa aceea amorfă de lut începe să prindă contur un vas. Do you realize how significant pottery is? Vă dați seama cât de importantă era cât de important era olăritul? The invention of pottery set off a revolution. Inventarea olăritului a declanșat o adevărată revoluție. Before pottery there were only wandering strives. Înainte de olărit au fost doar niște încercări nereușite. Following herds of animals. Tribes and following herds of animals, going people going after the animal to you know get their daily food. Oamenii până atunci trebuiau să vâneze ca să-și procure hrana zilnică. Before that there was no time to develop anything. Până atunci nu se dezvoltase nimic. No leisure to reflect on anything. Nu era timp ca să se reflecteze la alte probleme. It was hand to mouth experience. Era doar această activitate de procurare a hranei de la mână la gură. Day to day survival. În fiecare zi se supraviețuia. But the invention of pottery made it possible to store and carry. Dar odată cu inventarea olăritului s-a putut înmagazina, stoca și căra dintr-un loc în altul. Then it was possible to stay in a place for a while because grain could be stored for the next year. Apoi s-a putut sta pentru o vreme în același loc pentru că grâul putea fi stocat. And water carried. Apa putea fi transportată. Try to imagine how life will change if we had not containers. Încercați în societatea noastră în care trăim să ne imaginăm cum ar arăta viața dacă n-am avea containere. In which to store anything. In which contain, you know, in which to store anything. Pentru că în acestea noi depozităm foarte multe lucruri. No pots and pans. Să nu ai pots. No pots, borcane, vessels, vase, pans, no balls, recipient, no ditches. Să nu ai veselă, no buckets, coșuri, no jugs, no cans, no barrels, și alte recipiente, no cardboard, no cardboard boxes, nici portbagaj, nici cutii de depozitare, or brown paper bags, nici cutii pentru cutii de carton, no grain silos, nici silozuri pentru grâne, no oil storage tanks, nici rezervoarele de la benzinărie. Nothing to collect the offering with. Și nimic cu care să putem face colecta. The practical impact of the inventory of pottery is immense. Impactul practic al invenției olăritului este imens. But there is something else that is just as important. Dar se mai întâmplă ceva la fel de important. No one has ever been able to make a clay pot that is just a clay pot. Nimeni nu mai putuse să facă un vas care să fie doar din lut. Every pot is also an art form. Pentru că din acel moment vasul a devenit și o operă de artă. There is no pottery that beside being useful does not also show evidence of beauty. Pentru că în același timp olăritul arată și funcțiile lui practice, dar și o formă de artă. It is one of the most functional items in life. Este unul din cele mai practice lucruri de care avem nevoie în viață. But it's also one of the most beautiful. Dar și unul din cele mai frumoase, artistice lucruri. It is one of the most functional item in life, but it is also one of the most beautiful. Deci este în același timp și funcțional și frumos.
No one in Jeremiah's time ever put a piece of pottery on the mantle just to look at. E adevărat că nimeni în vremea lui Ieremia nu punea la vedere un vas doar ca să se uite la el. You need to give a touch of elegance to a bare shelf. Doar așa ca pe un bibelou care să stea bine pe un raft. But neither, and this is just as significant, did anyone use a piece of pottery just because it was youthful. Dar nimeni nu-l folosea doar din rațiuni practice. Pur și simplu din rațiuni practice. Always there were evidence of an artist's hand. Întotdeauna se vedea acolo și opera unui artist. It is difficult for us to grasp the significance of that combination. Este foarte greu pentru noi să înțelegem această unire dintre funcțional și artistic. For we live in a quite different world. Pentru că noi trăim într-o lume foarte diferită. We commonly separate the youthful and the beautiful. În general, noi separăm utilul de frumos. The necessary and the elegant. Necesarul de eleganță. We use brown paper bags for containers to which no one bothers to give shape or color or design. Folosim containere pe care nu le admiră nimeni, nu le interesează niciodată aspectul lor. After all, we only want something in which to get our groceries home. Până la urmă, tot ce ne trebuie, dar nu e vorba de containere, ci de coșuri. Până la urmă, tot ce ne interesează este să punem în ceva alimentele și atâta tot. Then we buy paintings to beautify the walls of our home. Apoi cumpărăm vopsele ca să ne zugrăvim frumos casele. We build ugly factories for our necessary work. Pentru ceea ce ne trebuie ca necesitate, construim fabrici urâte. Then we build museums to contain the objects of beauty. Dar după aceea construim și muzee în care depozităm obiectele frumoase. We have been very effective in separating beauty, you know, and content. Am știut foarte bine să separăm în viață utilul de frumos. Many years ago when I was a single handsome young man and this guy here. Cu mulți ani în urmă când eram un burlac frumos și falnic la institut. I was in Bible school. Eram și eu student ca acești băieți la o școală biblică. And so my professors provide some counseling to me to find a wife. Și profesorii mei s-au oferit să mă sfătuiască astfel încât să-mi pot găsi și eu o soție. And they will say, find someone that knows how to cook. Cineva îmi spunea, găsește-ți pe cineva care să știe să-ți gătească. Someone that knows how to play the piano. Altcineva îmi spunea, ar fi bine să fii o pianistă bună. They will tell me, beauty is a secondary condition requirement in ministry. Altcineva îmi spunea, știi, în slujire, frumusețea soției este de importanță secundară. I told them that I would rather learn how to cook. Le-am spus, mai bine învăț eu să gătesc. I am glad I did. Later on, I discovered that my beautiful wife, Fernanda, și mă bucur că am reușit, pentru că am întâlnit-o pe frumoasa mea soție, not only knows how to cook, care nu doar că știe să gătească, she is also play the piano, este și pianistă, the guitar, chitaristă, sings like Amy Grant, cântă ca Amy Grant, and is a beautiful, the most beautiful lady in America. Și e probabil cea mai frumoasă doamnă din America. So don't listen to those professors. Așa că nu vă uitați la ce vă spun. For Jeremiah, this was certainly the case. Așa se întâmplau lucrurile și cu Ieremia. There were no brown paper bags and there were no museums. Nu erau coșuri, dar nu erau nici muzee pentru a admira frumosul. But there was pottery. Ci era casa olarului. Everywhere, useful and beautiful. În același timp, utilă și plăcută, frumoasă. Functionally necessary and artistically elegant. Acolo găseai și utilul funcțional și frumusețea artistică. At one and the same time. În același timp. With no thought that the two elements could be separated. Nimeni nu se gândea că cele două elemente pot fi separate. When I was about
About 27 years ago, I was about 20 years ago, I was in Quito, Ecuador. I was in Quito, Ecuador 20 years ago. În urmă cu 20 de ani eram în Ecuador. And my assignment was to found a seminary. Și trebuia să întemeiez acolo o școală biblică. A theological institute. Un institut teologic. A Pentecostal theological institute. Unul pentecostal chiar. And I was raising money for the project. I was raising money. Trebuia să strâng bani pentru acest proiect. And people will say to me, why are you asking for so much money to build a seminary? Și oamenii mă întrebau mereu, de ce îți trebuie atâția bani ca să faci o școală biblică, un seminar? Because I learned very early that to make theological education attractive, I needed to build an attractive seminary or Bible school. Mi s-a părut întotdeauna că pentru a oferi o educație teologică bună, trebuia să să-i atrag pe oameni printr-o clădire foarte impunătoare. So I hired the best architect in Ecuador. Și am angajat pe cineva ca arhitect acolo. And we draw a beautiful facilities. Și am desenat, am proiectat acolo o clădire foarte frumoasă. Seven buildings that look nice, beautiful. Vreo 7 corpuri care arătau excelent. And some of the donors that were helping me before, și la un moment dat unul din sponsorii care mă mai ajutaseră, they told me, David, you cannot do that. Mi-a spus, știi, nu poți face așa ceva. Why are you putting so much attention to beauty and to excellence? De ce acorzi atâta importanță frumosului și a artei? Your task is only build a Bible institute. Misiunea ta este doar să zidești un institut. You don't have to spend money in beauty. Nu trebuie să investești bani în frumos. Just build warehouses. Zidește și tu acolo niște magazii. Only young people will come here and I can suffer a little bit for the kingdom. Oricum vin tineri care sunt numai însuflețiți de visul împărăției lui Dumnezeu. You don't have to spend money in beauty. Nu trebuie să investești bani în frumos. I was so angry. Eram atât de supărat. That I told them, listen, I cannot go your way. Și am spus atunci, nu pot să merg pe calea aceasta. The Lord is commanding us to do the best work possible for His glory. Pentru că Domnul ne poruncește să facem ce putem mai bun pentru împărăția Lui. And that year I lost all the donors. Și atunci mi-am pierdut toți sponsorii. Because when you don't do what the donors want you to do, you lose them. Pentru că atunci așa se întâmplă, când nu faci ce îți spun sponsorii, îi pierzi de obicei. Be careful with that. Trebuie să fiți atent. But other people saw the drawing, the blueprints. Dar au mai văzut și alții acel proiect. Other people that have a different view of what theological education should look like. Oameni care au văzut, care aveau o perspectivă diferită asupra educației teologice. And God provided us with tremendous people that believe in our vision. Și astfel Dumnezeu ne-a dat oameni minunați care au crezut în viziunea noastră. And in few years we saw the miracle of God. Și în câțiva ani am văzut o minune a Domnului. And if you go now to Quito, Ecuador and look for the Pentecostal Theological Institute there. Și dacă mergi acolo în Ecuador și în Ecuador și cauți Institutul Teologic Pentecostal, it is one of the most beautiful facility that we have in the world. Este una din cele mai frumoase clădiri pe care noi ca organizație le avem în lume. Because we needed to make theological education attractive and compete with the university system. Pentru că a trebuit să concepem educația teologică atrăgătoare și competitivă în relația cu educația seculară, chiar și din acest punct de vedere. Why is it okay to build a beautiful and very expensive university for secular careers? De ce, adică, pentru pregătirea unor profesioniști seculari, putem să zidim universități somptuoase? And it's not right to build beautiful center of studies to train our future leaders for the church. Dar nu putem face la fel de bine și pentru a-i educa pe viitorii lucrători ai lui Dumnezeu. Today I was visiting your beautiful house of the people here in Bucharest. Astăzi am văzut și eu frumoasa casa poporului de aici din București. What a beautiful piece of art. Ce artă deosebită. It's amazing. I had never seen a building like that in my life. N-am mai văzut niciodată o asemenea clădire în viața mea. I have visited several countries around the world. I had never seen something
so much beautiful, beautiful place. Am văzut un pic lumea aceasta, dar nicăieri n-am întâlnit o clădire atât de frumoasă. But the person that was the tour guide that was telling us about the building. Dar ghidul care ne conducea în acel tur al clădirii. Told us that just a few months ago, Mr. Donald Trump from the United States offered Romania $3 billion to purchase that building. Ne-a spus că cu ceva timp în urmă, însuși Donald Trump s-a oferit să cumpere de la guvernul României cu $3 miliarde acea clădire. To make a casino. Ca să facă din ea un casino. So a casino is good. I mean, it's acceptable to spend that much money for a casino. Deci e acceptabil să cheltuie atât amar de bani pentru un casino. And get the best building of a whole continent for a casino. Deci consacri cea mai frumoasă clădire din de pe tot continentul pentru un casino. And that is all right for some people. Și unii văd asta ca fiind normal. But I'm glad that the government of Romania say no. Dar mă bucur că guvernul României a refuzat oferta. Congratulations. Felicitări. We need to buy that to have the Pentecostal Theological Institute there. Pentru că ar trebui cumpărată pentru Institutul Teologic Pentecostal. We need that for the Lord. Să închinăm Domnului. In the church of if the church of Jesus Christ, the Ecclesia, în biserica Domnului, denumită Eclesia în greacă, is the only human institution that have a hope for the future. Biserica Domnului este singura instituție care are o speranță pentru viitor. The church is the only institution in the world that have a vision for mañana, for tomorrow. Este singura instituție care are viziune pentru mâine. We are the only hope for the nation of the world. Și noi, Biserica Domnului, suntem speranța lumii în care trăim. Why not to invest all our resources to train the leaders that we need to change the nation for Christ? De ce să nu ne investim toate resursele pentru educarea liderilor care vor întoarce națiunea la Dumnezeu? We need to bring back beauty and the use of the content of the work that we do. Trebuie să readucem frumusețea în lucrarea pe care noi o facem pentru Domnul. I know that you are designing a beautiful, beautiful second building for the institute. Știu că aveți în proiect niște clădiri foarte frumoase pentru institut. And I know that the president will be appealing to you for some for collections and money to build the building. Și știu că rectorul va apela și la ajutorul unora dintre dumneavoastră pentru banii necesari construirii acelei clădiri. Oh, church in Romania, let's do our best effort to bring beauty to theology. Și te îndemn, biserica română, nu precupeți niciun efort ca să aduci frumusețea în educația penticostală. We need to engage the new generations. Trebuie să fim implicați pentru noua generație. We need to seduce the new generations. Trebuie să o ajutăm. And we need to let them we need to provide the best place in the country to train the only people that have a message of hope for tomorrow. Și trebuie să le oferim cel mai frumos loc din țară ca să educăm acolo pe oamenii care au cel mai frumos și plin de speranță mesaj pentru țara aceasta. I need to close some pretty soon now. I am over my time. Simt că îmi trece timpul repede și trebuie să mă apropii de sfârșit. Psalm 139 said, I will give thanks to thee. Dar aș vrea să ne amintim că în Psalmul 139 spune, te voi preamări, Doamne, for I am beautiful, fearfully and wonderfully made. Căci sunt o făptură atât de minunată. Wonderful are thy works. Minunate sunt lucrările tale. I my soul know it very well. Și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. And Isaiah 64 said, yet, O Lord, you are our Father. Isaia 64:8 spune, și totuși, Doamne, Tu ești Tatăl nostru. We are the clay. Noi suntem lutul. You are the potter. Tu ești olarul. We are all the work of your hand. Și noi suntem lucrarea mâinilor tale. Being confident, Philippi 1:6, being confident of this, în Filipeni 1:6, având această încredere, that he who began a good work in you, că cel care a început în voi această bună lucrare, will carry it
on to completion until the date of Christ Jesus. O va duce la îndeplinire până în ziua Domnului nostru Iisus Hristos. This is one of the Jeremiah's most powerful sermons. Aceasta a fost una dintre cele mai puternice predici ale lui Ieremia. The image has captured the attention and the imagination of people of faith everywhere. Pentru că imaginea aceea folosită a captat imaginația oamenilor de pretutindeni care au ascultat-o sau au citit-o. Sometimes we think that our lives are the product of our circumstances. Câteodată ni se pare că viețile noastre sunt produsul circumstanțelor prin care trecem. Our traumas, our experiences. Produsul traumelor, a experiențelor noastre. Sometimes we think that we are victims of a lack of opportunities. Câteodată ni se pare că nu suntem decât rezultatul lipsei de oportunități, a neșansei. And we do not know much about the immediate past of Jeremiah. Dar noi nu știm foarte multe despre ceea ce se întâmplase cu ceva timp înainte cu Ieremia. Or what Jeremiah was doing in his past. Sau ce făcuse până atunci. We do not know how much about his father Ilkia, the priest. Nu știm prea multe despre tatăl său Hilkia, preotul. We don't know much about the personality and character of his mother. Nu știm prea multe despre caracterul și personalitatea mamei sale. We don't know about any personal traumas in his childhood. Nu știm prin ce traume a trecut în copilăria sa. The scriptures does not say much about that. Biblia nu spune mai nimic despre aceste lucruri. But one thing the scripture did mention. Dar scriptura spune totuși ceva. The Bible tells us what God was doing before he shaped him in the womb. Biblia spune ce făcea Dumnezeu înainte de a-l plăsmui pe Ieremia în pântecele mamei sale. Before I form you in the womb, I knew you. Înainte ca să te fi făcut, să te fi întocmit pe tine, te cunoșteam. Before you were born, I set you apart. Înainte ca să te fi născut, te-am pus deoparte. I appointed you as a prophet to the nations. Și te-am pus profet al neamurilor. Before we ask questions about God, înainte ca să ne punem întrebări despre Dumnezeu, God was already knowing us. Dumnezeu deja ne știa. He is the one who asked the questions. El este cel care pune întrebările. Before we decided in our minds if God will be important to us, înainte ca să decidem noi dacă Dumnezeu este important pentru noi, He saw us as important people to Him. El ne-a văzut deja ca fiind important pentru el. Before we experience traumas, pain, frustration in our growing up, înainte de a trece în tinerețile noastre prin frustrări, dureri și umilințe, before we were affected by irresponsible people and difficult circumstances, înainte de a fi fost afectați de circumstanțe nefavorabile și oameni irresponsabili, long before, cu mult înainte, he was knowing us. El ne cunoștea. Lady Rosalba, a friend of mine, Rosalba Perez in Colombia. O prietenă de-a mea din Colombia. A beautiful lady from South America. O doamnă frumoasă din America de Sud. She had a very difficult early life. Avusese o tinerețe foarte grea. Extremely poor. Fusese foarte săracă. Alcoholic and abusive father. Avusese un tată abuziv și alcoolic. He was also an spirited and demon possessed person. His father was her father. Tatăl ei fusese și posedat de multe duhuri. Rosalba had no possibility to survive. Și Rosala, această tânără, nu avusese prea multe posibilități în viața ei. She was a person without present and without future. Părea o persoană fără prezent și fără viitor. But this was not God's plan for her. Dar nu acesta era și planul lui Dumnezeu pentru ea. God made her beautiful and youthful. Dumnezeu a făcut-o frumoasă și folositoare celorlalți. Jesus Christ transformed her entire life. Domnul Iisus Hristos i-a preschimbat întreaga viață. From eternity he had another plan for her. Din veșnicie Dumnezeu avea alt plan pentru viața ei. And God have using her the last 10 years in a mighty way. Și Dumnezeu în ultimii 10 ani a folosit-o într-un mod foarte puternic. She organized a community of faith. Ea o organizează, se ocupă de o comunitate creștină. With more than 400 people in the community.
cu care numără mai mult de 400 de persoane. She established a Christian school with 500 students at risk children at the school. A fondat o școală creștină care are acum în jur de 500 de elevi. She built an orphanage for girls that have been totally marginalized by the violence in Colombia. A fondat și un orfelinat în care sunt aduse fete afectate de mediul violent și deteriorat din Columbia. She provides meals, a hot meal for 500 people in the inner city every week. Și în fiecare săptămână oferă gratuit 500 de porții de mâncare oamenilor nevoiași din acea comunitate. Oh my students, our present and future does not depend in our circumstances. Prezentul și viitorul nostru, dragi studenți, nu depinde de conjuncturile în care ne găsim. It depends what God is doing in your life before you were born. Depinde de ceea ce a plănuit Dumnezeu pentru viețile voastre înainte ca să vă nașteți voi. Our present, our future is an idea of God. Viitorul nostru este ideea concepută de Dumnezeu. We are his creation. Noi suntem făptura mâinilor lui. And he thinking the best for us. Și el se gândește numai la binele nostru. We are not a random accumulation of cells. Noi nu suntem doar o adunătură de persoane fără chip și fără nume înaintea lui. We were formed by a loving, skilled hands. Noi am fost creați de un făcător, de un creator foarte iscusit. We were already made something by God, formed for his purpose. Noi am fost deja făcuți de Dumnezeu pentru a sluji scopurilor sale. Oh, Jeremiah had been on the potter's wheel from before his birth. Așadar, în planul lui Dumnezeu, Ieremia se coborâse în casa olarului înainte de nașterea lui. He literally was formed by God. Pentru că el fusese făcut, întocmit de Dumnezeu. Our lives become the pottery that make possible the emergence of civilization. Our lives become the pottery that makes possible the emergence of civilization. Viețile noastre devin acele case ale olarului în care se formează civilizația. What Jeremiah called the people of God, ceea ce Ieremia numea poporul lui Dumnezeu. What Jesus called the kingdom of God, ceea ce Domnul Iisus Hristos numea împărăția lui Dumnezeu. What Augustine called the city of God, ceea ce Augustin numea cetatea lui Dumnezeu. We are the ecclesia of his church. Aceea suntem noi, eclesia lui Dumnezeu, biserica. Beautiful containers in which love and salvation and mercy are conserved and shared. Comunitatea frumoasă a lui Dumnezeu în care ia chip mântuirea și este împărtășită. Oh, God is doing something beautiful with his church. Dumnezeu face ceva frumos cu biserica lui. He is redesigning his church to be the church of the 21st century. Și el își prelucrează, își transfigurează biserica astfel încât să fie biserica secolului 21. We are not the church of the past. Noi nu suntem o biserică a trecutului. Listen to me, we are not the church of the past. Fiți foarte atenți, nu suntem o biserică a trecutului. When I wake up every morning, I am not thinking about 2045. I mean 1945. Când în fiecare dimineață când mă trezesc, nu mă gândesc la anul 1945. When I wake up every day, I'm thinking about 2050. Ci mă gândesc la 2050. 2050 is the time where you will be changing the world, the nation for Christ. Acesta poate fi anul în care voi veți întoarce națiunea, veți schimba lumea pentru Hristos. 2050, you are going to be the bishop of the nations, and you will be the evangelist, and you will be the missionaries, and you will be the people changing the nation for Christ. Atunci veți fi păstorii, misionarii, oamenii care vor schimba generația pentru Hristos. Oh, we need to think about the church of the future. Trebuie să ne gândim la biserica viitorului. We are the church for today and for tomorrow. Suntem biserica lui Dumnezeu pentru astăzi și pentru mâine. The church that will be capable to reach my children and my grandchildren. Biserica ce va trebui să atingă cu puterea lui Dumnezeu pe copiii și nepoții mei. He is doing something new. Dumnezeu face o lucrare nouă. He is building something beautiful. El zidește ceva frumos.
And he is going to be nice and beautiful, but not only beautiful. It's going to be nice and beautiful, but not only beautiful. Va fi această lucrare frumoasă, drăguță, dar nu doar frumoasă. But also youthful. Ci și utilă. Functional. Funcțională, productivă. And transformational. Și una care va produce transformare. So these two elements are going to come together again. Și aceste două elemente vor trebui reunite. Because he's coming for a beautiful bride. He's coming back for a pentru că Domnul Iisus Hristos se va întoarce pentru o mireasă frumoasă. The church must be beautiful. De aceea biserica trebuie să fie frumoasă. Must be holy. Trebuie să fie și sfântă. Must be pure. Trebuie să fie curată. But also must finish the commission that he have requested. Dar trebuie să se și achite de misiunea care i-a fost încredințată. Beautiful and youthful. Frumoasă, dar și roditoare. Productive and transformational. Roditoare, dar și transformatoare. And that is the church that is God is the hope of the world. Aceasta este biserica ce este speranța lumii. Because it's the body of Christ. Pentru că este trupul lui Hristos. And I pray that God will bless and continue blessing the church in Romania. Și mă rog Domnului ca el să binecuvinteze în continuare biserica română. You are an awesome church. Sunteți o biserică minunată. When we from outside start hearing your stories, it's amazing what God had done with you. Ne minunăm noi cei din afară când auzim ceea ce Dumnezeu face cu voi, când vă auzim povestind. You have been the suffering church. Ați fost o biserică suferindă. And the kingdom and the church, the suffering church have much to teach to a world that need to understand the work of the church. Și o biserică suferindă are multe de spus creștinătății din restul lumii cu privire la lucrarea lui Dumnezeu. But you also are a beautiful church. Dar sunteți și o biserică frumoasă. And you need to share your beauty and you need to share your actions with the rest of the nations of the world. Și trebuie să împărtășiți această frumusețe și această rodnicie cu celelalte neamuri ale pământului. Please don't share yourself only with the Romanian in the diaspora. Nu împărtășiți doar cu frații români din diaspora. Yeah, you need to send pastors to your churches globally. Sigur că trebuie să trimiteți păstori pretutindeni unde este nevoie în lume. But with Romanian or with non-Romanians in the nations of the world, dar cu români sau fără români printre națiunile pământului, you are responsible to reach all nations for Christ. Trebuie totuși să mergeți la alte popoare pentru Hristos Domnul. And you are responsible to make disciples of all nations. Sunteți responsabili să faceți ucenici din toate neamurile. May God bless you. Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Sărbătorim 40 de ani de învățământ teologic penticostal, 40 de ani în care Dumnezeu ne-a purtat de grijă, ne-a ocrotit și ne-a ajutat să ajungem până aici. Probabil că ați remarcat și știți că în Sfânta Scriptură cifra 40 e foarte importantă, fie că vorbim de 40 de zile de post ale Mântuitorului sau ale lui Moise, fie că vorbim de 40 de ani de călătorie a poporului Israel prin pustiu. Va urma semnarea acordului de colaborare dintre Institutul Teologic Penticostal din București și Seminarul Teologic Penticostal din Cleveland și consider acest eveniment trecerea unui Iordan în apropierea și în relațiile dintre cele două școli. Înainte ca acest memorandum să fie semnat, am să îl citesc înaintea dumneavoastră. În acord cu viziunea instituțională comună între Institutul Teologic Penticostal din România și Pentecostal Theological Seminary din Statele Unite ale Americii, următoarele elemente ale colaborării instituționale formează un angajament luat de ambele părți de a se sprijini reciproc în misiunea de a oferi
educație teologică acreditată, parte din tradiția creștină și înrădăcinată în valorile credinței penticostale. Urmează 7 domenii de colaborare între cele două instituții. 1. Institutul Teologic Penticostal din București, în continuare ITPB, și Pentecostal Theological Seminary, în continuare PTS, se angajează într-un efort comun pentru a ajuta la sprijinirea educației teologice acreditate oferite de ITPB în România. 2. PTS va acorda o atenție deosebită necesității de a trimite membrii ai corpului profesoral care să predea în programele de licență și masterat ale ITPB, în măsura în care astfel de acțiuni sunt justificate și pot fi realizate din punct de vedere financiar. 3. În măsura în care acest fapt este realizabil din punct de vedere financiar, PTS va oferi burse unor membri ai corpului profesoral ITPB și sau studenților care să studieze la PTS. Conducerea ITPB are sarcina de a-i selecta pe viitorii beneficiari, profesori și sau studenți ITPB, și de a informa conducerea PTS cu privire la această cerere, trimițând lista bursierilor cu un an înainte de începerea studiilor la PTS. 4. Dacă și când este posibil, PTS va lua în considerare ITPB ca posibilă destinație pentru stagiatura studenților de la PTS, de exemplu, pentru predarea în programe de licență ale ITPB, stagiatură misionară în bisericile locale din România. 5. Dacă și când este posibil, PTS va lua în considerare colaborarea strânsă cu ITPB cu scopul de a îmbunătăți și spori resursele bibliotecii ITPB. ITPB și PTS vor organiza în mod strategic conferințe academice la ITPB sau la PTS cu scopul de a publica volumele cu lucrările prezentate la conferințe. Și în fine, 7. PTS și ITPB vor evalua periodic progresul în domeniile de colaborare de mai sus și vor putea iniția schimbarea oricărui element din listă prin revizuire, ștergere sau adăugare. Și acum urmează ca din partea celor două școli să se semneze acest memorandum. Mai întâi din partea conducerii celor două instituții de învățământ teologic, rector ITPB, pastor dr. Ioan Brie, iar din partea Pentecostal Theological Seminary, președinte PTS și cancelar pentru educație, dr. Michael Baker. Urmează să semneze din partea cultului creștin penticostal din România președintele cultului Moise Ardelean, pastor Moise Ardelean,
Iar din partea organizației Church of God, Dr. David Ramirez, asistentul overseerului general. Din partea conducerii facultăților din cadrul celor două instituții, va semna decanul dr. Romulus Ganea din partea Institutului Teologic Pentecostal București și dr. David Han, decan și vicepreședinte pentru studii academice de la PTS. Așadar, s-a trecut Iordanul în colaborarea celor două școli. Un eveniment foarte important la această bornă de 40 de ani de existență a învățământului teologic pentecostal. Îl rog acum pe rectorul Brie Ioan să împărtășească câteva gânduri și de asemenea după aceea pe domnul președinte al PTS, dr. Michael Baker. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru acest moment cu încărcătură istorică. Viziunea noastră este să dezvoltăm învățământul teologic pentecostal și să facem ca vocea teologiei pentecostale românești să se audă în toată lumea. Credem că generația noastră trebuie să-și aducă din această perspectivă în mod profund contribuția. Adevărul este că avem premise, prevestiri bune. La Institutul Teologic Pentecostal avem o echipă tânără. Bărbați care îl iubesc pe Dumnezeu, slujitori, cu pregătire de specialitate și cu multă dorință de muncă. Acum ne scriem cărțile. În următorii ani, vocea noastră trebuie să se audă. Și ne propunem să apărăm credința. Și în acest scop, am semnat acest protocol, ca fiind aproape de frații noștri, înțelegând mai bine cum e cuvântul lui Dumnezeu, să ne împlinim misiunea. Dorim să primim ajutorul fraților noștri și dorim să oferim ajutorul nostru fraților noștri. Institutul Teologic Pentecostal din București își exprimă recunoștința față de influența pe care PTS a avut-o față de școala noastră. Și cumva influența noastră se va arăta și în școala dumneavoastră. Prin studenții noștri care vor merge acolo, prin profesorii noștri care vor merge acolo și facă bunul Dumnezeu ca această colaborare să fie rodnică, ani mulți, pentru împărăția lui Dumnezeu. Amin.
On behalf of the Pentecostal Theological Seminary, I'm very excited. În numele Institutului Seminarului Teologic Pentecostal, sunt foarte încântat. To see this memorandum of understanding come to fruition. Să văd că acest memorandum a ajuns în sfârșit la împlinire. And we look forward to the future. Ne uităm cu mare încredere la viitor. And to go where God wants to take us. Să mergem acolo unde vrea să ne ducă Dumnezeu. We're living in a world today. Noi trăim într-o lume astăzi where many will have to probably give their life for the gospel of Christ. Unde multora li se cere viața pentru a predica Evanghelia. And I'm thankful for students like these. Eu sunt recunoscător lui Dumnezeu pentru studenți ca și aceștia. Who not only heard the call of God, care nu numai că au auzit chemarea lui Dumnezeu, but responded to the call of God, dar au și răspuns acesteia, and are preparing themselves, și se pregătesc acum, to become the disciples of Christ, să devină ucenicii lui Hristos, and to carry the gospel literally around the world, și să ducă Evanghelia în mod literal în jurul lumii. And so I look forward to what God has for us and where we're going to go. Abia aștept să văd ce are Dumnezeu pregătit pentru noi. President Brie, Frate Rector Brie, I'm going to ask if these gentlemen would, the gentlemen on the stage, if you would please join me. Și invit pe domnii care sunt aici pe estradă să se alăture. Representing the executive leadership of the church. În calitate de reprezentant al conducerii executive a Bisericii Pentecostale. And of course the institute. Și a seminarului teologic. And the Division of Education of the Church of God. Și din partea departamentului de educație a Bisericii lui Dumnezeu. As a memorial of this day, ca amintire a acestei zile istorice, I present the following. Vă prezint următoarele. With commendation and recognition to, ca mare prețuire și recunoaștere, the Pentecostal Theological Institute. Se atribuie aceasta Institutului Teologic Pentecostal. For faithful dedication, pentru o dedicare consacrată, and devoted commitment, și o supunere în slujire, to biblical education and training of pastors, pentru educarea teologică și biblică a studenților. Since 1976. Încă din 1976. Congratulations on your 40th anniversary. Felicitări cu prilejul celei de-a 40 aniversări. And a verse of scripture is ascribed. Scriptura care vă punem acolo, versetul din scriptură. 2 Peter 1 and 10. 2 Petru 1 cu 10. Give diligence to make your calling and election sure. Asigurați-vă, numai un pic să citesc cum îl avem noi. Dați-vă sau străduiți-vă să vă dați toată silința. For if you do these things, pentru că făcând aceste lucruri, ye shall never fall. Nu veți cădea niciodată. Presented the 7th day of October 2016. Prezentată astăzi la 7 octombrie 2016. Church of God Division of Education. Compartimentul sau departamentul de educație al Bisericii lui Dumnezeu. Greatest congratulations. Cele mai călduroase felicitări. Slăvit să fie Domnul! Și acum, ca în vremurile umblării pe pământ a Domnului nostru, ce e bun vine la urmă. Va vorbi fratele Moise Ardelean. Dragii mei, pentru câteva momente vă invit să vă ridicați. Cred că asta e bine și pentru înviorare, dar și pentru a da respect cuvântului lui Dumnezeu, pe care îl voi citi și mai apoi îl voi propovădui. Epistola către Evrei, capitolul 12, primele 3 versete. Evrei 12, de la 1 la 3. Și noi, dar, fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică
și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șa de la dreapta scaunului de domnia lui Dumnezeu. Uitați-vă, dar, cu luarea minte la Cel ce a suferit din partea păcătoșilor o împotrivire așa de mare față de sine, pentru ca nu cumva să vă pierdeți inima și să gădeți de oboseală în sufletele voastre. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Iubiți frați și surori, dragi participanți la această aniversare, cu dragoste și din toată inima vă salut pe toți în numele scump și drag al Domnului Iisus Hristos. Și vă rog să primiți salutări din partea conducerii cultului creștin pentecostal din România. Pentru mișcarea pentecostală din țara noastră, zilele acestea sunt de o importanță deosebită. Sărbătorim 40 de ani de existență a învățământului pentecostal din organizația din care facem parte. Și cred că momentul acesta este unul binecuvântat. Și am venit la București, unii mai de aproape, alții mai de departe și alții de foarte departe. Reprezentăm generații diferite, dar avem aceeași țintă. Am venit să sărbătorim împreună cu cei de la institut și eu consider că sărbătoarea este nu numai a institutului, este și al cultului și este al tuturor pentecostalilor români, a zice eu de pretutindeni. M-am bucurat să semnez acest protocol între ITP și PTS. Și trag nădejdea că foarte curând vom semna un alt protocol între Church of God și cultul creștin pentecostal din România. Pentru că noi am dorit ca în anii care vin să colaborăm și să lucrăm împreună cu toți aceia care iubesc pe Domnul Iisus din toată inima și vor să lucreze pentru înaintarea Evangheliei, pentru lărgirea împărăției și pentru apropierea revenirii Domnului Iisus. Din Cuvântul Sfânt înțelegem că trebuie să intre în mântuire numărul deplin al neamurilor, Roman 11:25, și numai atunci se poate întoarce Domnul nostru. Ori noi predicăm, învățăm, facem lucrarea Domnului gândindu-ne tot timpul la momentul acela unic din istoria cerurilor și a pământului, când cei răscumpărați, cei mântuiți, vor zbura la cer, se vor duce la sărbătoarea sărbătorilor. Acolo nădăjdim să fim mireasa Domnului Iisus și pentru vecii vecilor să fim împreună cu El. Domnul să ne ajute la aceasta. Câteva gânduri din textul pe care l-am citit. Autorul acestei epistole spune: și noi, dar, fiindcă suntem înconjurați de un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Norul de martori despre care vorbește cuvântul e format din milioanele de oameni credincioși din perioada Vechiului Testament. În Evrei 11 sunt amintite câteva nume: Abel, Enoch, Noe, Avram, Sara, Isaac, Iacov, Iosif, Moise și așa mai departe. Dar norul acesta este format, cred eu, din milioane de credincioși. Pentru că spune Scriptura că numai pe vremea lui Ilie erau 7.000 de bărbați care nu-și plecaseră genunchiul înaintea lui Baal și a căror gură nu l-au sărutat.
Numai Dumnezeu știe câți adevărați credincioși au fost în perioada Vechiului Testament. Și la momentul acela, Scriitorul spune, acest nor ne înconjoară. Dar noi trăim în anul 2016, în perioada Harului. Și acelor credincioși din Vechiul Testament, li se alătură adevărații creștini din Noul Testament, din perioada Harului, apostolii, martirii, adevărații credincioși din primele veacuri, reformatorii, cei care s-au întors la Domnul în perioada reformei, cei pe care Domnul i-a folosit pentru marile treziri spirituale din istorie și cei care s-au pocăit cu adevărat, cei care l-au slujit pe Domnul în mișcarea pentecostală mondială și în mișcarea pentecostală din România. Și norul de martori care ne înconjoară pe noi este mult, mult mai mare. Felul în care se exprimă aici autorul acestei epistole sugerează un cerc imaginar pe circumferința căruia se află acești titani ai credinței. Oameni credincioși din toate vremurile, din toată istoria. Iar noi care citim, suntem așezați în centrul acestui cerc. Și oriunde ne-am uita, vedem martorii lui Dumnezeu. Titani ai credinței. Oameni care la bine și la greu au rămas credincioși Domnului. Și dacă ne uităm cu atenție la martorii despre care vorbește Biblia, vedem câteva lucruri comune la ei. În primul rând, credință vie, însoțită de fapte deosebite. Apoi, absolut toți au fost ispitiți. Au luptat cu păcatul. Și s-au păsit de păcat și au urmărit sfințirea. Apoi absolut toți, în toate generațiile, în toate orânduirile sociale, au avut piedici, au avut multe piedici. Dar chiar dacă au fost ispitiți și au avut tot felul de piedici, n-au abandonat. Au alergat, au mers înainte. Au alergat cu stăruință și au mers înainte pe drumul pe care voia Dumnezeu să meargă. Și vreau foarte repede câteva exemple. Bărbați care strălucesc în Sfânta Scriptură. Iosif. Știți bine că și-a lăsat haina în mâna lui Potifar. N-a vrut să păcătuiască. A ajuns în temniță. A ajuns să fie administratorul general al Egiptului, un fel de prim-ministru. Și prin credință a vorbit despre momentul ieșirii din Egipt. Dați la o parte orice piedică și păcatul care ne împășoară așa de lesne. Iosif a refuzat să păcătuiască. A ales temnița. Și apoi a dat la o parte orice piedică. E un martor care stă pe cercul acesta imaginar care ne înconjoară. Moise. Cred că multe ispite a avut și el și foarte multe piedici. Putea să fie fiul fiicei lui Faraon, o poziție foarte înaltă. A renunțat la aceasta. A renunțat la plăcerile de o clipă ale păcatului și la comorile Egiptului. Și a dat la o parte toate piedicile. Faraon, Marea Roșie și toate piedicile din pustie. A mers înainte, a alergat înainte. 40 de ani a stat în fruntea poporului ales și l-a condus până la hotarul țării promise. Daniel, omul acesta care mă impresionează ori de câte ori recitesc despre el din Sfânta Scriptură, a fost curat din tinerețe și până la bătrânețe. Vă aduc aminte că pe vremea lui Darius a dat legea aceea care interzicea ca 30 de zile să se roage lui Dumnezeu.
n-a fost ușor. A fost o piedică pe care a trebuit să o dea la o parte. Știți care a fost prețul? O noapte în groapa cu lei. Dar Dumnezeu l-a izbăvit. Dumnezeul nostru este mare. E atotputernic și este bun. Petru. Citim în Fapte, capitolul 4, că Sinedriul, prezidat de marele preot, l-a închetat și pe el și pe Ioan, pentru că vesteau în numele Domnului Iisus, după vindecarea ologului de la Poarta Frumoasă. Și după anchetă, văzând că nu prea reușesc cu ei, înainte ca să le dea drumul, le-au cerut să nu mai vorbească în numele lui Iisus. Și Petru a dat la o parte orice piedică și a spus, judecați voi singuri, este drept să ascultăm mai mult de voi sau de Dumnezeu? Pavel, un alt martor care ne înconjoară, din momentul în care Domnul l-a chemat pe drumul Damascului și până când, la porunca lui Nero, a fost omorât prin decapitare, a luptat cu păcatul și a dat la o parte orice piedică. Mă port aspru cu trupul meu și îl țin sub stăpânire, ca nu cumva după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu lepădat, spunea marele apostol. Și a luptat și el a vorbit chiar despre alergarea aceasta, despre țintă, despre premiul chemării cerești. Și bineînțeles că lista martorilor este foarte mare. Norul e format din milioane și milioane de martori, de exemple pentru noi, de la care putem învăța. Dar spune cuvântul în versetul următor, să ne uităm țintă la Domnul Iisus Hristos. Ne uităm la martorii care ne înconjoară și învățăm de la ei. Avem ce învăța. S-au păzit de păcat, au dat la o parte piedicile și au mers înainte în lucrarea lui Dumnezeu. Dar cuvântul spune să ne uităm la martori, dar țintă să ne uităm la Domnul Iisus Hristos. El, Domnul, pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șa de la dreapta lui Dumnezeu. Domnul a fost ispitit în toate ca noi, dar fără păcat. Piedici însă a avut foarte multe, mai multe decât noi. A dat la o parte orice piedică. Biblia spune pentru bucuria care era pusă înainte. Care era această bucurie? În primul rând să facă voia Tatălui. Apoi noi eram bucuria Lui. Și apoi Biblia spune că prin El, prin Domnul Iisus, Dumnezeu reface unitatea cosmică. Va uni iarăși într-unul, în Hristos, lucrurile din cer și cele de pe pământ. Pentru bucuria care era pusă înainte, a alergat cu stăruință Domnul Iisus. A trebuit să treacă prin Ghețimani, să stea pe cruce 6 ceasuri, să-și dea viața, să-și verse sângele și a murit pe cruce. A suferit crucea și a disprețuit rușinea. Este scris, blestemat este cel ce a târnat pe lemn. Dar Fiul lui Dumnezeu a acceptat să fie atârnat pe lemn. Specialiștii spun că moartea prin răstignire este printre cele mai chinuitoare. Dar pentru bucuria care era pusă înainte, Domnul a suferit crucea și a disprețuit rușinea și acum șade la dreapta lui Dumnezeu. Ne cheamă cuvântul la această aniversare. Să ne uităm la martorii care ne înconjoară și asta înseamnă istorie. Istoria Bisericii Creștine, istoria Bisericii Pentecostale. Și noi românii am avut eroi ai credinței. N-amintesc nume, pentru că nu aș vrea să supăr pe cineva. Eu sunt pentecostal pe linia tatălui, a 4-a generație.
Pe linia mamei a treia generație și am cunoscut pe bătrâni și am urmărit oameni ai lui Dumnezeu extraordinari care au predicat, au alergat, au riscat și au făcut ca Evanghelia să ajungă în foarte multe locuri în țara noastră. Domnul le cheamă să ne uităm la martorii care ne înconjoară, să învățăm de la ei, dar nu cumva să ne oprim privirile cu insistență asupra vreunuia dintre ei. Au fost oameni și au avut și ei slăbiciuni. Biblia spune să ne uităm țintă la Domnul Iisus, care n-a păcătuit niciodată, care a mers înainte și care acum șade la dreapta lui Dumnezeu. Dacă ne uităm la Domnul Iisus, ne uităm în sus. Și e normal să ne uităm în sus, că de acolo vine izbăvirea. Ne uităm la El pentru că El a spus că va fi cu noi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Noi trăim, dragii mei, în vremuri foarte, foarte grele. Eu am o vârstă și le spun tinerilor studenți că atunci când eu eram student, era greu, era perioada comunistă, dar nu atât de greu cum este astăzi. Trăim în perioada postmodernă, când lumea este tot mai secularizată. Lumea este într-un mare declin moral și spiritual. Atât de mare e confuzia astăzi în lume, încât linia de demarcație dintre bine și rău aproape că a dispărut. Iar exponenții secularismului fac asta. Ar vrea să-L scoate pe Dumnezeu din inima și din mintea noastră și să ne determine să renunțăm la credință. Ispitele sunt foarte multe. Păcatele sunt foarte multe. Omenirea bea nelegiuirea ca și apa. Piedici sunt și vor fi și mai multe. Cei care insistă pe corectitudinea politică ne vor aduce în față și mai multe piedici în viitor. Dar Domnul ne cheamă la această aniversare să ne uităm la înaintașii noștri și să înțelegem că se poate. Dar să ne uităm țintă la Domnul Iisus Hristos, pentru că El este cu noi în fiecare zi. Ne-a spus, vă dau putere să călcați peste șerpi, peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului. Și nimic nu vă va putea vătăma. E greu astăzi. Vedeți dumneavoastră, se împlinesc cuvintele lui Pavel care a spus despre vremurile de pe urmă. Oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă. Îi vor gândi la urechile să audă lucruri plăcute, își vor da învățători după poftele lor, își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndepta înspre istorisiri închipuite. Dar am îndemnul să chem păstorii, să chem profesorii de la institut, să chem pe cei tineri și pe cei mai în vârstă, să strângem rândurile și la această hotărâre, la această aniversare să ne hotărâm că nu vom ceda, nu ne vom abate nici la stânga și nici la dreapta. Știm în cine am crezut și vrem să ajungem la țintă. Vrem ca într-o zi din mâna străpunsă a Domnului să primim premiul chemării cerești. El, mirele nostru, Domnul domnilor și regele regilor, să ne încoroneze în ziua cea mare și vom ajunge. Avem milioane de exemple care ne spun că se poate. Nu-i ușor, dar se poate. Eu cred că trebuie să avem câteva obiective pe care să le urmărim în fiecare zi și în permanență, în viacul acesta rău. În primul rând, păstrarea credinței și a valorilor creștine. Iuda spune să luptăm pentru credința dată sfinților, odată pentru totdeauna.
să nu trecem peste ce-i scris niciodată. Să nu scoatem și să nu adăugăm. Eu mă simt binecuvântat că m-am născut în România și am cunoscut adevărata credință din copilărie. Și nu o spun ca o laudă. Am cunoscut ceea ce am reușit să cunosc și în studiile teologice, după aceea încă din copilărie. Practica, trăirea, de fapt, am cunoscut-o. Primii pentecostali spuneau, i-au apărut în Statele Unite, știți. Pentru noi Iisus Hristos este în primul rând Mântuitorul. În al doilea rând El este Sfințitorul. În al treilea rând El este acela care botează cu Duhul Sfânt. În al patrulea rând El este Medicul Divin. În al cincilea rând e Domnul care se va întoarce după biserica sa. Eu am avut harul ca până la această vârstă să-L cunosc pe Domnul Iisus ca Mântuitor în perioada adolescenței. Când m-am întors la El, am intrat în procesul sfințirii. Și zi de zi îl cunosc pe Domnul Iisus ca Sfințitor. Prin sângele Său, prin cuvântul Său, prin Duhul Sfânt pe care ni l-a dat, realizează sfințirea noastră și pregătirea pentru răpire. Pe 2 februarie 1971, El m-a botezat cu Duhul Sfânt, exact așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu. Iar în decembrie 2000 m-a vindecat. Cu 4 luni înainte, un frate de la noi a avut un vis pe care mi l-a spus și a zis, așteaptă că se împlinește, n-am timpul să intru în detalii, că este extraordinar. Dar în decembrie 2000, un reputat chirurg din Arad mi-a spus, dacă în 3 ore nu vă operez, muriți. La momentul prezent, acest chirurg este profesor universitar la Facultatea de Medicină. 3 frați păstori din Arad mi-au făcut ungerea cu un de lemn în numele Domnului Iisus Hristos. Domnul m-a vindecat și în decembrie vor fi 16 ani de când am scăpat de operație. De copil am văzut vindecări făcute de Domnul, dar parcă a fost altfel atunci. Domnul m-a vindecat pe mine. Și dacă L-am cunoscut ca Mântuitor, ca Sfințitor, ca acela care botează cu Duhul Sfânt și ca Medic Divin, sunt sigur, cum vă văd pe dumneavoastră în seara aceasta de sărbătoare, că îl voi vedea față în față. Acum nu-L vedem, dar îl iubim, credem în El și ne bucurăm în El cu o bucurie negrăită și strălucită. Domnul este aici! Binecuvântat să-i fie numele! Păstrarea credinței, tânără generație. Eu am mare încredere în profesorii de la institut și am spus fratelui rector că atâta timp cât la institut învățătura e sănătoasă, biblică, susțin institutul în toate felurile cum pot și chem și pe alții să susțină această activitatea, această lucrare. Și am încredere în actuala echipă de conducere a ITP-ului. Apoi noi trebuie să facem evangelizare și misiune. Avem în cultul pentecostal o agenție pentecostală de misiune externă. Avem 60 de misionari trimiși în culturi diferite să-L predice pe Domnul Iisus. Și cei de la agenția de misiune și-au propus ca țintă 200 de misionari până când vom avea centenarul cultului pentecostal în 2022. Ne-am propus să evangelizăm România. Avem deja un plan și am vrea până la centenar să nu mai fie oraș fără biserică pentecostală și să nu fie localitate care să aibă cel puțin 10.000 de locuitori și să n-aibă biserică pentecostală. La Revoluție am avut aproape 800 de biserici, acum avem 3.000, sigur în România și în diaspora. Și pentru asta zicem din toată inima, mărit să fie Domnul! Vrem să păstrăm credința, vrem să predicăm Evanghelia și să plantăm biserici, dar trebuie să ne ocupăm de cei convertiți,
de creșterea lor spirituală. Trebuie să se maturizeze toți și chipul Domnului să se vadă în fiecare. Pentru a atinge aceste obiective, avem nevoie de învățătură și avem nevoie de școli. Și suntem la aniversarea unei școli. Până la Revoluția din decembrie 89, am avut doar seminarul teologic penticostal. Eu mă uitam cu admirație la școală, i-am cunoscut pe toți din prima generație, pentru că, sau din prima serie, erau cam de vârsta mea, sigur, unii mai mari, poate alții puțin mai tineri, și am cunoscut după aceea toate celelalte generații și am apreciat pe foarte mulți dintre ei. Și apreciez și acum. După 89, când am intrat în libertate, am început să înființăm școli. În 2013, câțiva frați din conducerea Departamentului de Învățământ al cultului nostru au scris o carte intitulată Monografia Învățământului din Cultul Creștin Pentecostal din România. Citiți această carte și veți vedea, atunci aveam 99 de unități de învățământ de la grădiniță și până la universitate și aproape 10.000 de elevi studenți. Suflete, să spun, care studiau în școlile acestea. Și cred că acum numărul este și mai mare. Și eu cred că e nevoie de învățătură. Ca să păstrăm credința, trebuie să fie oameni luminați de Domnul, oameni care cunosc bine Scripturile și să aibă mare, mare grijă să-l înfrunte pe potrivnic, să nu deschidă ușa ereziilor nimicitoare tot mai multe care încearcă să se strecoare în bisericile noastre. Pentru evangelizare e nevoie de oameni pregătiți. Pentru misiune, oameni antrenați, pregătiți pentru aceasta. Și școala este foarte importantă. Eu m-am bucurat, vă spun sincer, când am semnat acel protocol cu Ministerul Învățământului și Secretariatul de Stat pentru Culte. Atunci, cu ceva înainte, l-am cunoscut pe domnul Moșoiu și vreau să vă spun, noi colaborăm foarte bine cu instituțiile statului român, dar sunt unii oameni cu care colaborăm bine în mod deosebit. Unul dintre ei este domnul Moșoiu, Domnul să-l binecuvânteze. Este libertate deplină în România. Și e foarte bine că avem școli și că învățăm. Dar pentru a atinge obiectivele pe care le-am enumerat, avem nevoie de putere spirituală. Să învățăm, dar în același timp să ne rugăm și să urmărim plinătatea Duhului Sfânt. Avem nevoie în fiecare zi de har. Pavel scrie, am lucrat mai mult decât toți, totuși nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. Avem program de licență, program de masterat și probabil în viitorul nu îndepărtat o școală doctorală și să ne ajute Domnul să o avem. Dar să ne smerim, să rămânem smeriți. Să ne recunoaștem întotdeauna dependența noastră de Domnul, să stăm pe genunchi, să cerem să ne umplem fiecare zi cu Duhul Sfânt și împreună cu El să facem lucrarea la care El ne-a chemat. Nu știm ce va fi mâine. Nu știm ce ne aduce viitorul. De aceea vă chem în finalul mesajului meu să contăm pe ceea ce este sigur. Știi ce este sigur? Hristos Domnul care stă în cer la dreapta Tatălui. Lumea se schimbă cu o viteză foarte mare și se schimbă în rău. Dar Iisus Hristos este același, ieri și astăzi și în veci. A biruit pe cruce, a înviat din morți și tronează cu Tatăl, stă la dreapta puterii lui Dumnezeu. Și de acolo zidește biserica. Conduce campania de evangelizare a lumii.
după ce voi fi înălțate pe pământ, îi voi atrage la mine pe toți oamenii. Dragi studenți, iubiți păstori, frați și surori, continuăm să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Vrem să alergăm în ritmul Duhului Sfânt. Urmărim integritatea. N-acceptăm compromisul. Ne rugăm pentru cei înălțați în dregătorii, scrie în Biblie lucrul acesta. Dar atunci când ne vor cere să trecem peste ceea ce este scris, nu vom fi de acord. Pentru că mai mare decât cei mari este Dumnezeul care a făcut cerurile și pământul. Iar Hristos, Mântuitorul nostru, dacă a spus, sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. La această aniversare, ca oameni credincioși, privim în urmă și mulțumim lui Dumnezeu pentru ce a făcut pentru noi până acum. Trebuie să facem o evaluare a lucrării la momentul prezent și privim înainte cu nădejde. Pentru că Domnul a spus că va fi cu noi în fiecare zi, în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Domnul să binecuvânteze toată lucrarea de la institut. Domnul să binecuvânteze rectorul, decanul, președintele senatului, toți profesorii. Domnul să binecuvânteze pe aceia care susțin lucrarea de la institut. Am spus-o în mai multe locuri. Colaborarea dintre conducerea cultului și institut e foarte bună. Nu știu dacă s-ar putea să fie mai bună. Totul e perfectibil și e loc de mai bine întotdeauna, dar colaborarea este foarte bună. Și am rămas împreună, fiecare, în locul în care Domnul l-a așezat, fiecare să-și facă partea. Și toți să zicem în seara aceasta și întotdeauna ce a spus Pavel, fac totul pentru Evanghelie, ca să am și eu parte de ea. Amin. Aș vrea acum să vă propun ceva. Să ne rugăm împreună. Dar să ne rugăm. Să mulțumim Domnului pentru cei 40 de ani de istorie. Și chiar mai mult decât atât. Pentru cei 94 de ani de credință pentecostală în România. De n-ar fi fost Domnul de partea noastră, n-am fi ajuns până aici. Înainte de al doilea război mondial, pentecostalii nu erau recunoscuți, erau prigoniți. În perioada comunistă am avut o libertate limitată. Acum e adevărat, avem libertate deplină. Nu știu dacă în Europa cineva are atâta libertate cât avem noi și mulțumim Domnului pentru asta. Dar să mulțumim Domnului pentru ce a fost până aici și apoi să rugăm din toată inima să fie cu noi în continuare. Mai citesc despre problemele universităților creștine din America și din Europa. Noi nu avem deocamdată nicio problemă. S-ar putea să avem în viitor, dar să fim oameni hotărâți, să ne uităm țintă la Domnul care e căpetenia și desăvârșirea credinței noastre la El care este în fruntea noastră și El ne conduce și ne apără. Este păstorul cel mare, binecuvântat să fie numele. Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului și să facem această rugăciune din toată inima, pentru că Domnul a fost cu noi până aici, să-i mulțumim, să ne încredințăm în mâna Lui pentru viitor și în mod deosebit să ne rugăm pentru cei care lucrează la institut și pentru cei care studiază în această școală creștină, Duhul Domnului să-i călăuzească pe toți și toți absolvenții de la această școală să devină slujitori în ogorul Domnului, în bisericile Domnului Iisus. Amin.
Amin. Vă invit să vă reașezați. Mi s-a făcut semn și sper că am înțeles bine că între timp domnul Cezar Păvălașcu a sosit. Dacă se găsește în sală, suntem bucuroși să ascultăm un cuvânt de salut din partea dumnealui. Se pare că a lăsat acel cuvânt de salut prietenului nostru, fratelui nostru, Liviu Axinte. Pentru seara aceasta ne oprim aici. A fost o seară frumoasă și binecuvântată. Dumnezeu să fie lăudat. Urmează ca mâine dimineață, la ora 9, să începem lucrările cele de-a doua sesiuni ale sărbătorii noastre. Programul, detaliile legate de acest program, îl găsiți în mapele pe care l-ați primit. Fie ca Dumnezeu să ne dăruiască tuturor o noapte liniștită. Vă rog să folosiți timpul pe care îl avem ca să conversați, să vă aduceți aminte de experiențele din vremea seminarului, să depânați amintiri și vă îndemn să vă apropiați de cei tineri, să-i cunoașteți și să vă luați de lângă ei colaboratori. Îmi aduc aminte de anul 1995, eram student. Se făceau conferințe și întâlniri, fratele Trandafir se îngrija de asta. Pe atunci era mai tânăr. Fratele Iosif Tirla era păstor la Sibiu și cineva l-a adus lângă mine. El a prezentat, a făcut legătura și fratele Iosif a spus, tu vii la Sibiu și slujești acolo. Și am mers. În prezent, în echipa noastră de la Sibiu, sunt 10 absolvenți ai Institutului Teologic. Din seria care a trecut, care a absolvit anul trecut, am luat 2. Mulți dintre colegii păstori din țară m-au întrebat, frate Nelu, dă-ne un absolvent. Și am spus, nu mai avem, numai la anul. Cunoașteți-i, vorbiți între voi și facă Domnul legături duhovnicești din care lucrarea lui Dumnezeu să propășească. Amin. Ne oprim aici, vă doresc o seară frumoasă, liniștită, mulțumim tuturor, amin. Bună seara celor din România, bună ziua și chiar bună dimineața celor din Statele Unite, Australia sau de unde, de pe Mapamonde, mai urmăriți. De obicei, fiind în transmisiuni directe din Statele Unite spre România, salutul era invers pentru că acolo era seară și în România era noapte sau dimineață. Pentru cei care poate ați deschis mai târziu televizorul, vrem să vă spunem că suntem la o festivitate ținută într-un hotel, nu vom spune numele hotelului să nu facem publicitate, în zona aeroportului Otopeni, cu ocazia unei festivități, deci a cultului creștin pentecostal, mai exact, a școlii biblice oficiale a cultului creștin pentecostal din România. Este un program pe 3 zile, din care noi vom transmite astăzi transmisiunea care se epuizează în câteva zeci de minute și mâine, urmând ca programul să continue și duminică, așa cum vi se va spune, doar pentru a răspunde curiozității dumneavoastră. Îi am invitat deocamdată pe 2 domni care lucrează în cadrul Institutului, domnul dr. Romulus Gania, care este decan. Mulțumesc că la ora asta, atât de obosit, după 3 ore, ați avut amabilitatea să veniți să stăm de vorbă. Mulțumim pentru invitație. Și domnul pastor Emil Meștereagă, care este pastorul studenților, cu care colaborăm și în alte domenii. Mulțumesc tare mult pentru noi totdeauna mulțumim, disponibil. Noi mulțumim și ne bucurăm. Dacă vreți să ne spuneți aniversare, ce predați în cadrul ITPB, a Institutului Teologic Pentecostal București. Eu predau limba ebraică, studiul Vechiului Testament, modulul care conține introducerea, de fapt, în Vechiul Testament și istoria biblică.
cea disciplină care se ocupă cu studiul contextului Vechiului Testament, al Noului Testament și a perioadei intertestamentare. De câți ani lucrați la institut? Lucrez la institut din 2001, imediat din după 2001. Ce am terminat institutul. Ați făcut școli de pregătire în ce țară nu cunosc? Toate școlile au fost făcute aici. În România? În România, pentru că este destul de greu, a fost destul și de greu. Și doctoratul unde l-ați făcut și cu ce temă? Doctoratul l-am făcut în Sibiu, la Facultatea de Teologie Evanghelică. Institutul Reformat? Institutul Teologic Protestant, acolo am Protestant, început. Da, după aceea am fost transferat la Universitatea Lucian Blaga, pentru că Departamentul de Teologie Protestant s-a desprins din Institutul Teologic Protestant și a fost... s-a unit cu Universitatea Lucian Blaga și până la urmă am devenit doctor al Universității Lucian Blaga. Da. Cunosc istoria că era să merg și eu la doctorat la Sibiu, acolo a fost și actualul rector Ioan Brie. Dar m-am oprit la un moment dat. Dumneavoastră? Disciplinele pe care eu le predau sunt formarea spirituală a slujitorului creștin și misiologie și formare misionară. Cum e să fii pastor, responsabilul spiritual într-un fel, la atâtea zeci de studenți? Parcă în jur de 50, a fost și anul trecut și acum 2 ani, 47 și 50. La zi avem aproximativ, sau în campus, 80 de studenți. 80? Anul acesta, în campus, în anul întâi, care vor frecventa cursurile la zi, sunt 32 de studenți, doar în anul întâi. Am rugămintea, răspunsul scurt este greu. O să am rugămintea să ne prezentați puțin și văd că nu aveți program, o să vi-l dau eu. Cum urmează mâine și poimine? Sunt convins că telespectatorii care doresc să ne urmărească vor să știe cum anume se va desfășura mâine. Dar mai întâi întrebarea care am pus-o, cum e să fii capelan? Am vrut să spun că răspunsul pastor scurt este greu. Greu. Cel nuanțat, cu ajutorul lui Dumnezeu, este posibil. Pentru că studenții, fiecare venit din bisericile și din zonele în care au crescut, au nevoie de informarea lor, de repere care să-i conducă spre o slujire, care să aibă ca fundamente un caracter creștin remarcabil și apoi abilități și daruri de slujire dezvoltate. Și cum s-a născut această asumare de responsabilitate? Înțeleg că ați mai întâi ați fost student aici și dumneavoastră? Ați fost student ITPB. Deci amândoi? Aș putea spune, răspund eu la această întrebare. Da, vă rog, sigur. În anul 1997 am intrat la institut și fratele Emil Meștereagă preda, dar deocamdată atunci nu era pastorul studenților și așa s-a întâmplat că, văzând slujirea pe care o are dânsul, la un moment dat am solicitat fratelui John Tipei ca fratele Emil Meștereagă să primească această responsabilitate de a ne păstori. Și ne bucurăm că fratele Emil a acceptat lucrul acesta, pentru că am avut multe de învățat de la dânsul. Da, deci... Și în continuare, de atunci, este pastorul studenților. Da, și deci pe de o parte a fost o invitație, pe de altă parte sunt convins că n-ați fi acceptat această responsabilitate dacă nu simțeați o chemare de la Dumnezeu. Sigur. Cum s-a născut această asumare a responsabilității? S-a născut din înțelegerea faptului că școala noastră nu are menirea doar să se adreseze intelectului și cunoștințelor teologice de către studenții noștri, ci și înțelegerea spiritului de slujire și a practicii pastorale, așa cum o vor manifesta în bisericile unde vor sluji. Și cam câți studenți v-au trecut prin mâini în felul acesta ca pastor al studenților? N-am numărat încă de când. N-am numărat câți studenți, toți cât care absolvenți au fost. Da. Eu însă slujesc acum la institut de 20 de ani. De 20 de ani. Eu aniversez 20 de ani. Trebuie să le spunem telespectatorilor că pastorul Emil Meștereagă are și alte responsabilități eclesiastice, lucrează și la Agenția de Misiune Externă, unde suntem colegi și altele. Cum va fi, dacă vreți chiar să priviți spre telespectatori și așa, și să le spuneți ce va urma mâine, de la ce oră, și le voi spune și eu când vor fi transmisiuni în ce privește interviurile. Mâine programul va începe la ora 9,
vom avea un program de cântare și rugăciune și apoi va urma un timp în care reprezentanții absolvenților din fiecare generație își vor prezenta generația. Practic. Și aici în special ne referim la acele promoții care au fost până anul 1989, în mod special. Și apoi vor mai fi alte lor de cuvânt ale invitaților noștri, păstori din Statele Unite, din organizația Church of God, dar și din păstori ai bisericilor românești din America, care ne ajută foarte mult și care ne sprijină în tot acest proces educațional pe care îl întreprindem la Institutul Teologic Pentecostal din București. Le spunem telespectatorilor că de la ora 11 la 11:30 va fi pauza de cafea, dar nu pentru cei care nu beau cafea. Eu beau foarte rar cafea, așa că o să fim ocupați cu microinterviuri de la diferiți foști studenți care au venit, unii de peste mări și țări, veți afla mâine de pe unde, pentru a participa la acest eveniment. Și se încheie la ora 16:30, da? Noi vom avea încă o oră aproximativ, dacă se va încheia la 16:30, deci până la 17:30 vom avea anumite interviuri cu anumiți invitați, după cum v-am spus, într-o diversitate de prezență, care sperăm să transmită ceva semnificativ. Vă spunem că vor fi depănate amintiri, altele decât au fost depănate pe parcursul sesiunilor și credem că va fi folositor. Am văzut că aveți niște planuri foarte bine conturate, strategii de viitor ale ITP-ului și o schimbare față de strategia 2012-2016, respectiv strategia, planul strategic 2016-2020, este că în prima strategie, în primul plan strategic, era vorba de cuprinderea Institutului de la București într-o universitate la Cluj. Cum de din coace nu mai găsim acest plan de viitor și ce v-ați propus în schimb? Dacă pot să corectez ceva, lucrurile trebuiau să fie invers. Includerea în Institutul Teologic a altor facultăți pentru formarea unei universități. Sunteți bucureștean, așa că vă înțeleg. Pentru că sunt bucureștean, ci pentru că așa ar fi trebuit să stea lucrurile și aceasta era ceea ce institutul ar fi adus. Dar până la urmă a picat. La un astfel de plan. Ceea ce avem în vedere acum este dezvoltarea campusului aici în București, astfel încât să poată avea loc, pe de o parte, mărirea numărului de studenți de la licență și cazarea lor în condiții optime aici la institut și, pe de altă parte, dezvoltarea pe verticală, așa cum deja Le spunem telespectatorilor că vom avea un material de aproximativ 17 minute care va prezenta deci facilitățile sau proiectul de dezvoltare a ITPB-ului. Dar i-am lăsat pe cei care ne urmăresc fără să știe ce ar urma pentru cei care rămân aici la festivitate în continuare. Deci după ce se încheie aici mâine sâmbătă 8 octombrie, ce se va mai întâmpla? Practic, festivitatea noastră nu se va încheia la ora 17. Ea va continua după aceea la institut, va urma o deplasare la institut, pentru că trebuie să ajungem și acolo. Am organizat în acest spațiu aniversarea noastră pentru că acolo încă nu avem facilitățile necesare. Și eu cred că e necesar ca cei care au absolvit institutul, păstorii de astăzi, să-și readucă aminte de locul în care unii dintre ei au studiat sau acea clădire care se identifică cu instituția noastră, Institutul Teologic Pentecostal din București. Deci ne vom deplasa acolo. Vom servi masa. Și duminică? Și duminică sărbătoarea noastră va continua la Biserica Philadelphia din București, Biserica Pentecostală Philadelphia din București, începând cu ora 9 dimineața Această festivitate a noastră va conține și momentul în care se va deschide în mod oficial anul universitar
2016-2017. Câți studenți încep? Avem ciclu. 47 de studenți. 47. Dumnezeu ne-a binecuvântat în ultimii 2 ani încât n-am avut atâtea locuri cât solicitări au fost, însă examenul de admitere este examen de admitere și anul acesta vor începe școala alți 47 de studenți, din care 32 sunt în campusul institutului. Sunt e cazați. Un paradox. A frecventa o școală biblică, indiferent până la urmă de nivel, nu numai că nu e la modă, dar devine chiar periculos. Și totuși românașii noștri, tinerii noștri, care să fie explicația oare? Explicația constă în punerea împreună a rigorilor și a privațiunilor slujirii pastorale cu cununa de slavă pe care Domnul o pregătește. Eu cred că lucrând în continuare la punerea înaintea studenților, celor chemați de Dumnezeu, a răsplătirii cerești și a valorii cununii pe care Domnul o pregătește celor ce îi slujesc, cred că nu va mai face efortul și prețul și rigorile slujirii prea mari pentru cei ce vor alege asta. Cum scrie despre Moise că avea ochii ațintiți spre răsplătire, așa? De aceea n-a vrut să se bucură de plăcerile de o clipă ale păcatului. Se pare totuși că poporul român, generalizând, pentru că noi nu facem aici apologia unui cult, poate cineva care va vedea de ce este penticostal în afară cu astfel de lucruri, efectiv pentru că ținem la credința Mântuitorului, care este unic pentru toți și ne bucurăm de oricare altă școală teologică, de orice confesiune ar fi, care prezintă cuvântul lui Dumnezeu. Deci ziceam că românii încă își păstrează capacitatea de a crede, capacitatea de a rămâne ferm lângă Dumnezeu. Nu vrem să intrăm în domeniul ăsta, dar semnăturile alea, 3 milioane de semnături pentru familia, așa cum a lăsat-o Dumnezeu, vorbesc. Eu cred că aceasta merge mână în mână cu ceea ce credem. Câtă vreme este reală credința noastră în Dumnezeu, în valorile pe care El le-a lăsat, în lucrarea și în revenirea Lui cu răsplătirile sale, atunci încă vor fi oameni care vor alege slujirea, așteptând cu speranță răsplătirea lui Dumnezeu. Cum e cu învățământul, cum era mai de mult la fără frecvență, acum cu durată redusă sau cum îi spune exact, termen redus. Deci pare se că se intenționează să finalizeze promoțiile care au început și deocamdată să nu se continue. Care să fie motivul? Motivul este că învățământul la frecvență redusă necesită niște condiții mai speciale. De fapt, sistemul așa este gândit în România, sistemul de acreditare încât fiecare program sau fiecare bucată din acest proces de învățământ să fie acreditată separat și lucrul acesta ar fi fost foarte greu pentru o instituție ca a noastră, așa că decizia noastră a fost să continuăm cu învățământul la zi, care cred eu că ne ajută mult mai mult având de vedere misiunea școlii. Misiunea școlii este și una formativă. Nu doar informăm, dar și formăm și atunci eu cred că modelarea aceasta este mult mai eficientă atunci când iai pe studenți te la relaționezi, iai aproape există, pe da, ucenici. Da, e și o relație de ucenicie. Cei de la fără frecvență sau de la frecvență redusă, eu o astfel de școală am făcut aici, mai întâi am făcut științele economice, se lasă mai greu ucenicizați, că nu prea ai la îndemână. Pe de altă parte, suntem favorizați și de faptul că legea educației nu cere obligativitatea prezenței la cursuri a studenților și la seminare și laboratoare. Ne bucurăm să ni se alături, estimați telespectatori și rectorul Institutului Teologic Penticostal București. Dați, vă rog, hârtiile acelea aici să nu vă încurce. Așa, îi zicem bun venit. Cum vă simțiți după maratonul de primă sesiune de 3 ceasuri? Foarte, foarte plin de bucurie și cu mulțumire în inimă față de Dumnezeu pentru ajutorul pe care ni l-a acordat. Spuneam înainte că relația dintre școala noastră și PTS a existat și înainte. Doar că acum această relație s-a maturizat și s-a materializat prin acest protocol. Obiectivul acestui protocol, plusul pe care îl aduce, este că el ne oferă cadru ca din școala noastră, atât studenți cât și profesori, să poată fi prezenți la școala din Cleveland, cu burse de studiu, de asemenea studenți ai lor pot să vină la noi în școală
Pe de altă parte, accesul nostru la biblioteca mult mai mare pe care școala din Clim Rădoare, la biblioteca Clee University, va fi la îndemână. Am discutat despre accesul la biblioteca online, care numără sute de mii de volume, și toate acestea sunt fructe ale acestui protocol. Pe de altă parte, avem nevoie de acest protocol și pentru a dezvolta împreună programe de învățământ, pentru a dezvolta școala în plan vertical, în programe de master, în programe de doctorat, și toate aceste lucruri, cum spun, vor fi mult mai ușor, acest obiectiv mai ușor de atins în temeiul unui protocol. Cât sunt mai multe forțe, sigur, burse pentru studenți, susținerea unor proiecte pe care școala le are, și sigur și noi avem ceva de oferit, vom face împreună conferințe, vom tipări împreună lucrări, vom scrie împreună teologie, ne vom aduce împreună contribuția, slujind lucrarea Împărăției lui Dumnezeu prin biserica noastră. În cuvântarea care a susținut-o principalul reprezentant al Institutului, amintea ceva de genul că în perspectivă nu exclud ca românii să meargă să evangelizeze America. Cum vi se pare o astfel de... se gândesc la o astfel de perspectivă? Sigur, în timp, dacă Dumnezeu ține lumea zeci de ani. Mie mi se pare că aceasta este ceea ce aduce în plus acest protocol. Dacă până acum relația dintre școli era mai mult dinspre America, înspre noi, în sensul nevoii noastre de sprijin, acum este recunoscută Institutului Teologic potențialul, capacitatea de a oferi. De a oferi, așa cum, de la evangelizarea Americii până la formarea și la consolidarea studenților a școlii de teologie din PTS. Revenind la, cum se zice, oile noastre, studenții noștri, la ITPB. Sigur, e un proces care se desfășoară în cadrul acestei școli de teologie, de formare de lucrători, care are o intrare și are o ieșire. Cum reușiți să atrageți, cum s-au atras până la Revoluție studenții spre... sigur, întrebarea e relativ retorică privitor la timpul acela, dinainte de Revoluție, spre seminarul biblic sau școala teologică penticostală, și cum se întâmplă acum, pentru că, sigur, poți să dai ceva bun și foarte bun, excelent, și în funcție de ce primești, nu-i așa, la o școală. Cred că elementul comun care leagă perioada de dinainte de Revoluție și cea din vremea noastră este că și atunci și acum factorul fundamental care a determinat venirea studenților în școală a fost chemarea lui Dumnezeu. Cei chemați de Dumnezeu vin din piatră seacă, vin din pustiu, vin din oraș, vin din sat, vin din vârful muntelui sau din cea mai aglomerată localitate urbană. Dar trebuie să știe de existența oportunității, nu-i așa? Absolut că da. Deci acesta este factorul fundamental. Spre exemplu, când eu am venit ca student, am aflat despre școală din revista Cuvântul Adevărului și am venit. Noi folosim toate mijloacele pe care le avem la îndemână ca să comunicăm cu bisericile, cu tinerii, participăm la întâlniri de tineret, organizăm conferințe, vizităm școlile, vizităm bisericile, trimitem scrisori, materiale publicitare, avem un departament de comunicare al școlii care se ocupă cu promovarea și mai departe, cu tot ceea ce omenește trebuie să fie făcut. Dar dincolo de, să zic, această promovare, eu zic că mai sunt încă doi factori foarte importanți. Chemarea lui Dumnezeu care răsună în inima viitorilor noștri studenți și, pe de altă parte, mărturia noastră ca școală. Noi trebuie să dovedim înaintea lui Dumnezeu și a oamenilor, a bisericii, că suntem o școală pe care Dumnezeu o recunoaște ca lucrare a Lui, că cei care vin în această școală servesc lui Dumnezeu, se echipează pentru lucrarea lui Dumnezeu, și că Institutul Teologic Penticostal nu este o școală care distruge, ci care înalță, întărește și formează credința. Asta este viziunea noastră, dorința noastră. Și acest lucru îl subliniez în contextul în care știu bine că sunt școli de teologie care, față de pornirea înaintașilor lor, s-au îndepărtat atât de mult încât și-au pierdut mărturia. Iar pierzându-și mărturia, și-au pierdut perspectivele, și-au pierdut oamenii, viitorul, profesorii, și-au pierdut studenții, și-au trebuit să închidă.
cum zicea Domnul Iisus, sarea dacă își pierde gustul. Sigur. Apropo de ce doriți să produceți, ce feedback aveți dinspre absolvenți? O primă întrebare în general vorbind și apoi dacă acești absolvenți vin să ajute și în ce privește predarea, dacă au continuat să se specializeze după terminarea ITP-ului și dacă vin să dea o mână de ajutor acestei școli care într-un fel i-a format. Într-o formă sau alta, absolvenții noștri se întorc în viața bisericilor și slujesc. Slujesc ca păstori, sigur, când vor fi ordinați ca păstori și mulți dintre ei au fost, slujesc ca evangheliști, ca predicatori, ca învățători, slujesc lui Dumnezeu în diferite departamente, domenii ale bisericii. Timpul a dovedit că mai bine de 70% dintre absolvenții noștri se regăsesc în slujire, în lucrare. Sigur că s-a spus, în urmă cu 15 ani, cu 20 de ani, ITP-ul a dat oameni foarte, foarte buni și parcă acum nu e așa ecou cum era atunci. Eu am auzit această opinie și într-o conversație pe care am avut-o cu un apropiat, un prieten, l-am întrebat, dar care este argumentul tău? Și atunci a dat câteva exemple, câteva nume din generațiile de acum 15-20 de ani, oameni pe care Dumnezeu îi folosește putere acum. Și m-a întrebat, cei de acum unde sunt? Eu l-am întrebat la rândul meu, spune-mi, te rog, când ai aflat de acei oameni lui Dumnezeu care au terminat școala noastră în urmă cu 20 de ani? La care l-a spus în urmă cu vreo 3, 4 ani, 5 ani, așa. Și zic, ce a făcut în atâția ani până când ai aflat despre ei? Dacă așa stă treaba, atunci rogu-te să mai așteptăm încă 10 ani, 12 ani, ca aceia care au ieșit acum să se remarce, să se ridice și Dumnezeu să-i folosească pentru a avea apoi. Aici vorbim de o creștere și de o formare progresivă. Mergând spre partea a doua a întrebării dumneavoastră, vreau să observ faptul că cea mai mare parte a echipei de profesori de la Institutul Teologic Pentecostal sunt absolvenții Institutului Teologic Pentecostal. Oamenii care au învățat în școală și care au slujit lui Dumnezeu și care s-au întors spre școală. Și care au făcut alte școli pentru a se califica așa pentru este. Predarea absolut. În învățământul. Așa am ajuns noi la școală. Eu, da. După ce fratele John a plecat pentru a-și face studiul doctoral în Anglia, atunci a fost întrebarea cine ar putea să suplinească predarea limbii grecești. Eu prima dată am venit și am predat limba greacă. Pentru că mi-a plăcut și am învățat atunci când am fost, fratele John i-a spus fratelui Trandafir, păi fratele Emil Meștereag a fost cel care a aprofundat și a continuat. Și uite așa, la fel se întâmplă și acum, observăm studenți care sunt preocupați într-un anumit domeniu și în felul acesta ei sunt recrutați și încurajați să se dezvolte pentru a fi viitoare cadre didactice. Întrebasem pe cei doi primi invitați, unul a trebuit să se retragă după ce n-a mai fost viabilă varianta cu Universitatea de la Cluj. Care vă sunt planurile pentru infrastructura ITPB-ului și apoi vom vorbi puțin și de lărgirea corpului profesoral, dar și să mergem și la bibliotecă după aceea. Obiectivul nostru este să dezvoltăm baza materială a școlii noastre. În urma rugăciunii noastre, apostolului nostru, a sfatului pe care l-am avut între noi în cadrul conducerii școlii și apoi mai departe cu frații din conducerea bisericii, a cultului, avem deplină convingere că este voia lui Dumnezeu să dezvoltăm școala în actuala locație. Am gândit un plan, un proiect de construcție. Parcă aveți și ceva teren acolo. Absolut. Este aproximativ un hectar de teren, din care 60% nu este construit. Respectivul teren mai bine de 60%. Mai bine. Mai bine. Poate 70% este liber. Pe respectivul teren vrem să construim o clădire nouă,
care va fi viitorul spațiu de școlarizare. Acolo vor fi sălile de curs, anfiteatre, birouri pentru administrație, acolo va fi bibliotecă, acolo va fi o capelă, acolo vom avea tot felul de spații rezervate pentru studenți, pentru lobby, așa mai departe. Am înțeles că ați făcut un material audio-video. O clădire care are aproximativ 5600 de metri pătrați construiți. O clădire foarte mare, pe 4 nivele, în sfârșit. Iar actualele clădiri vor fi îmbunătățite, vor fi modificate prin supraetajare, ele urmând să fie puse deoparte pentru spații de cazare, pentru studenți, pentru masteranți, pentru cadrele didactice și sigur vrem să modernizăm cantina, restaurantul, sala de mese și tot ce avem acolo. Astea ar fi planurile. Proiectul acesta este un proiect mare, pentru noi pentru un Dumnezeu mare, pentru Dumnezeu, pentru un Dumnezeu mare este un proiect mic. Da. Da. Este evaluat la aproximativ 3 milioane de dolari. Care considerați sau cum considerați că veți rezista ca instituție teologică creștină conservatoare, dacă vă considerați așa, în aceste vremuri în care tot mai multe școli teologice din alte țări, inclusiv din Statele Unite, li se impun să accepte ideologii, principii și concepte corecte din punct de vedere politic, dar nu și corecte din punct de vedere biblic sau creștin? O să-i las fratelui Nelu prima parte, pentru că unul dintre factori este cuvântul lui Dumnezeu în centru. Aceasta trebuie să fie manualul de bază al fiecărui student. Toate cursurile trebuie să fie centrate în jurul lui. Dar eu aș vrea să vorbesc despre un al doilea factor, și anume spiritul de slujire. Am vrea ca școala noastră, studenții să știe de la intrare și să dezvolte aceasta pe parcursul școlii, că ei sunt cei care vor spăla picioarele... Deci lideri slujitori, nu dictatori. Da. Care au venit într-o școală în care vor învăța cum să slujească mai bine și cum să se pună la dispoziția oamenilor pentru a-i conduce spre creșterea lor spirituală și salvarea lor. Cum vă protejați? În primul rând, trebuie să ne protejăm echipa de profesori. Foarte corect. Trebuie să ne asigurăm că dascălii noștri sunt oamenii lui Dumnezeu, oameni integri în viața personală, în viața de familie și oameni cu învățătură sănătoasă. Avem o viziune și o strategie ca să păstrăm sănătatea spirituală și morală și doctrinară a corpului didactic. Am înțeles că atingerea acestui obiectiv depinde esențial de așezarea noastră de plină sub autoritatea mai marilor noștri în Domnul. Ne-am pus ca școală sub autoritatea conducerii bisericii noastre, cerându-le fraților noștri ca odată la 2 ani să fie reînnoită recomandarea pentru fiecare cadru didactic. Acel cadru didactic care își pierde recomandarea, își pierde și locul de muncă. Deci caracterul primează. Deci vorbim ceva foarte concret și foarte practic. Un al doilea lucru, foarte important și el, ține de cadrul legal, de regulamentele pe care le avem și pe care atât profesorii cât și studenții le semnează în momentul în care intră în comunitatea noastră. Cine pe parcurs dovedește altceva decât este angajamentul făcut sub semnătură, sub aceea semnătură părăsește comunitatea. Aici au apărut fisurile, în școlile care și-au pierdut direcția. S-a pierdut integritatea, s-a pierdut relația cu biserica, s-a pierdut învățătura sănătoasă, școala s-a rupt de autoritatea celor care aveau putere și de la Dumnezeu însoțire să o supravegheze, să o conducă. Eu cred cu toată inima în principiu recunoașterea autorității, a delegării și a recunoașterii autorității. Și în asta stă sănătatea spirituală. Pe de altă parte, ne-am aplicat în mod serios asupra cartei universitare, asupra documentelor noastre, care în relație cu orientările secularismului contemporan și altor ciudățenii pe care le auzim de la o vreme la alta tot mai noi,
ne propunem să reglementăm în așa fel statutul nostru încât să ne protejăm. Și asta este o strategie. Și cred că e important că ceea ce urmărim este ca convingerile și experiența să fie mână în mână. Adică să nu ajungem să vorbim despre ceva, despre Dumnezeu, despre doctrina penticostală, fără a avea experiența botezului cu Duhul practica Sfânt, necesară. Darurilor Duhului Sfânt. Și aici rămânem în zona documentării, vorbeam de bibliotecă, și apoi cum asigurați practica sau pregătirea practică, că ați vorbit și de experiență. Deci nu doar informare în bibliotecă, că o fie reală sau virtuală, ci și practică. Dacă vreți să ne vorbiți și de aceste aspecte. Mai avem vreo 15 minute. Pregătirea practică se desfășoară pe două paliere. În primul rând, pregătirea omiletică, pentru că lucrarea pastorală implică predicarea și învățarea. Unul dintre domeniile în care stăruim este pregătirea studenților în elaborarea predicii și în susținerea ei. Din perspectiva aceasta, studenții slujesc, în primul rând, în conducerea închinării. În fiecare dimineață începe cu capelă, 30 de minute de rugăciune, în care studenții sunt cei care trebuie să stabilească obiectivele și să aducă îndemnurile, să dea direcțiile închinării respective. Apoi avem în vedere pregătirea lor pastorală și în ceea ce privește lucrarea pastorală în afară de predicare și învățare. Mă refer la vizitarea lor în biserici, vizitele lor în biserici și mai ales în acele locuri și în acele biserici din jurul Bucureștiului în care e nevoie să se adreseze unor biserici mici, să se obișnuiască să transmită cuvântul la 2-3 oameni care stau și ascultă, să fie în grupuri vestind Evanghelia în care sunt 2-3 credincioși și sunt 20 de necredincioși care ascultă și le sorb cuvintele așteptând să audă chemarea la Evanghelie. Și bineînțeles, în pregătirea lor sunt și activități misionare. Grupuri din ce în ce mai multe s-au amintit în... de inclusiv Agenția Penticostală de Misiune Externă, în care se angrenează unul dintre studenți. Cu biblioteca, cum stați? Răspunsul la această întrebare este și bine și rău. Dacă ne comparăm cu ceea ce era biblioteca noastră în urmă, nu cu puțini, nu cu mulți ani, stăm foarte bine. Dacă ne comparăm cu ceea ce ne-am propus să fie biblioteca noastră, mai avem foarte mult de lucru. În prezent, în bibliotecă avem aproximativ 30.000 de volume, alese bine. Literatura teologică este bine reprezentată, la care se mai adaugă o bibliotecă virtuală prin abonamentele pe care școala le-a făcut, cu baze de date online, care ne asigură accesul la 10.000, sute de mii de volume. Și dacă vorbim acum de relația cu PTS, în protocolul nostru se vorbește și despre dezvoltare bibliotecei. Așa că sunt semne de bun augur. În planurile strategice de dezvoltare instituțională se prevede și segmentul cercetare. Puneți accent pe cercetare în ce formă? Cercetarea teologică pe care o avem în vedere se dezvoltă pe două paliere. În primul rând, prin dezvoltarea în plan vertical a școlii. Și aici ne gândim la deschiderea unui nou program de master și deschiderea unei școli doctorale. Deci, aceste obiective sunt obiective, să zicem, pe termen mediu și lung. Pe termen mediu și lung. Pe de altă parte, încurajăm cercetarea prin tot felul de proiecte specifice care se materializează prin publicații, conferințe, simpozioane care au o anumită temă, la care profesori din echipa noastră și din alte școli cu care colaborăm, ne punem împreună, studiem, cercetăm, conferențiem și apoi însumăm toate aceste rezultate în volume pe care le publicăm și care își vor aduce, sigur, contribuția.
Din câte știu, în Pleroma, jurnalul Pleroma sau... Și nu numai. Și nu numai. Pleroma este doar locul în care sunt puse împreună studii și cercetări ale cadrelor didactice și studenților chiar, dar sunt și alte culegeri de lucrări care sunt prezentate în simpozioane. Și înțeleg că profesorii au chiar o normă, nu știu, o dată la an, o dată la 2 ani, sau nu asta știți, sigur, să prezintă o lucrare de acest gen de cercetare. Regulile de... sunt foarte clare. Sunt evaluări. Avem bucuria acum să fi putut scoate la concurs 4 posturi. 2 posturi de conferențiar și 2 de profesor. Toate aceste, să zic, obiective pe care școala noastră le are, reflectă preocuparea pentru a ne dezvolta în plan vertical și ne face cât mai competitivă echipa noastră de profesori. Cum vă asigurați fondurile financiare? Asta este o întrebare bună. M-am gândit să nu treacă cumva timpul, mai avem 10 minute să nu pun această întrebare. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru ajutorul pe care ne-l-a acordat până acum. Resursele financiare ale școlii vin din 3 direcții principale. Întâi vin de la studenți prin taxele de școlarizare, care nu sunt mari, și în dreptul cărora facem atât de multe excepții încât plătirea taxelor a devenit excepție și dezvoltarea de parteneriate cu tot felul de biserici, familii, oameni de afaceri, prieteni de ai școlii, organizații, în sensul sponsorizării studenților. Și cu asta am mers la partea a doua, la a doua resursă. Aceste parteneriate, aceste resurse care ne vin prin biserici, prin frații de credință, prin oamenii lui Dumnezeu. Și a treia direcție este reprezentată de sprijin pe care îl primim prin proiecte de cercetare și prin subvenții din partea Ministerului, din partea Departamentului de Culte, în temeiul acestor proiecte care se fac. Trebuie să pun o întrebare un pic mai delicată. Dacă acele subvenții, susțineri din partea, sau scutiri de taxe din partea organismelor statului, vor fi condiționate de acceptarea unor, știu eu, principii nebiblice sau unor învățături nebiblice, ce veți face? Le vom mulțumi frumos pentru cât ne-au ajutat și ne vom continua drumul. De ce întreb, scuzați-mă și vă rog să continuați, pentru că Statele Unite deja se petrec astfel, de exemplu cu toaletele unisex, aici, cine nu acceptă încep să aibă probleme sau să nu mai fie considerate asociații non-profit, da. Tocmai aici este problema noastră și în același timp punctul nostru tare. Pentru că școala nu depinde esențial de subvenții de la stat. Dacă mâine statul ar spune nu mai dăm acea subvenție, școala ar continua foarte bine cu vadul financiar pe care se mișcă. Și eu cred că Dumnezeu va purta de grijă, așa cum s-a întâmplat și în istoria noastră, și am văzut de atâtea ori cum Dumnezeu a răspuns prin ajutorul bisericilor, fraților, oameni care pur și simplu mânați de Dumnezeu au venit și au adus resurse, uneori bani, alteori hrană, pentru ca să poată funcționa școala. Acum, eu aș vrea să fac aici o precizare. Mă rog. Eu sunt optimist. Sunt optimist. Poporul român este un popor cu o viziune sănătoasă asupra valorilor fundamentale ale credinței creștine. Putem vedea asta când interacționăm cu oamenii. Cele 3 milioane de semnături strânse pentru modificarea articolului din Constituție cu privire la definirea familiei reprezintă o dovadă. Oamenii sunt frică de Dumnezeu și eu sper că vocea comună a acestei națiuni va da vânt în pânze politicienilor noștri să reziste influențelor care vin din afară și care ne impun anormalitatea. Și practic duc la distrugerea familiilor și a națiunii, că dacă ar fi doar așa niște principii... Noi n-am simțit până azi niciun fel de presiune sau de influență din partea autorităților care, eu știu, folosind pârghia despre care ați vorbit, să ne condiționeze în vreun fel. Ne bucurăm de deplină libertate și de deplin sprijin și vrem să le exprimăm în acest fel mulțumirea și susținerea.
O întrebare față de vă rog, aceste structuri. Da, legată de colaborarea cu alte institute biblice din România. Am observat și cei care au urmărit, sigur, programul din această seară, că au fost prezente, au fost prezenți reprezentanții unor instituții biblice, dar ați rămas în zona doar neoprotestantă, să spun așa. Nu aveți relații și mai extinse cu alte școli, cu alte instituții de învățământ superior? Sunt relații dezvoltate și cu școli din mediul ortodox, din mediul protestant. Spre exemplu, în școala noastră sunt organizate simpozioane la care au participat profesori din diferite biserici, sau noi am participat la simpozioane organizate de ei. Avem, și aici trebuie să subliniez cu bucurie și mulțumire unul dintre profesorii noștri colaboratori care ne ajută foarte mult în om al lui Dumnezeu, este profesorul Hans Klein, care a fost decan al Institutului Protestant din Sibiu și cu care avem o relație foarte unde frumoasă. Unde v-ați dat doctoratul, de fapt. Sigur că da. Și un om de mare integritate și frică de Dumnezeu, de la care avem de învățat. Mi-am amintesc că eu intenționasem, poate vă amintiți, să merg pe linia, mă rog, destinului Israelului și îmi spunea, într-adevăr, trebuie să reconsiderăm anumite poziții vis-a-vis de Israel, că nu mai are un viitor prin prisma a ceea ce se întâmplă în momentul de față, dar sigur nu lărgim subiectul. Ne apropiem de încheiere și, sigur, aveți o ofertă educațională. Care ar fi punctele slabe, probabil nu o să le spuneți, și care punctele tari ale ITPB-ului, ca cei care ne urmăresc, poate puteți să priviți chiar spre telespectatori, mai avem 5 minute, trebuie să încheiem în 5 minute, să vină spre astfel de școală. Eu nu vreau să vorbesc despre puncte slabe, ci despre rigorile unde-i școli teologice. Vorbiți ca și Garibaldi în Italia. Veniți și vă da, prezentăm rigor, dar nu este ușor, dar în sensul că oricine vine la o școală teologică trebuie să-și urmeze chemarea și aceasta înseamnă disciplină, aceasta înseamnă caracter, renunțarea la aspecte. De pildă, discut cu studenți care spun, dar de ce n-am voie să fac asta? Pentru simplu fapt că ai ales să fii student la teologie și pentru că ești în perspectiva formării tale pentru slujire. Astea sunt punctele... Deci renunțare la câștiguri imediate pentru câștigurile veșnice. Aveți ultimul cuvânt? Eu aș spune, stimați telespectatori și în mod deosebit, stimați telespectatori, tineri și bărbați. Dincolo de orice ar spune factorul omenesc, este chemarea care răsună în inimă. Ceea ce noi ne dorim foarte mult ca școală este să ajutăm la formarea spirituală a acelor oameni care, având în ei chemarea lui Dumnezeu, se dedică și sunt gata să facă sacrificii mergând pe calea ucenicii ei. Acesta este factorul fundamental. Și dacă ceva ne interesează când avem examenele de admitere, ne interesează să verificăm autenticitatea acestei chemări. Este adevărat, nu reușim să înțelegem toate lucrurile în contextul unui examen, însă timpul a dovedit că rigoarea exprimată aduce rod și lasă binecuvântare de la Dumnezeu. Ceea ce cred că este fundamental este ca fiecare să ne punem înaintea lui Dumnezeu și în cugetul nostru întrebarea: ce m-a chemat Dumnezeu să fac? Și dacă simți pasiune ca să predici Evanghelia și să slujești lui Dumnezeu, slujind oamenilor, cred că Institutul Teologic Pentecostal este un loc potrivit în care vă puteți forma, întări chemarea, pregătirea, în așa fel încât să slujiți mai bine. Alegerile noastre vorbesc despre noi. Există câștiguri momentane și câștiguri veșnice, există pierderi momentane, pierderi veșnice. Un om înțelept alege pierderi momentane, nu pierderi veșnice, și câștiguri veșnice, nu câștiguri momentane. Ne bucurăm că o generație tânără, în raport cu mine, sunteți tineri, așa, de profesori, de oameni cu înaltă calificare teologică, se preocupă de formarea de cadre pentru regenerarea morală spirituală a societății. Sigur, cei 800, parcă peste 800 de absolvenți
majoritatea și cu licență acestei școli. Deja și-au spus cuvântul și trebuie să vorbească faptele, nu neapărat ceea ce noi am spune într-o formă sau alta. În ce privește transmisiunile interviurilor, deci mâine de la 11 la 11.30 vom avea invitați cât mai de departe de România care au venit aici să fie prezent la această festivitate și de asemenea de la 16.30 la 17.30 avem în program interviuri de final în care cred că ne veți da voie să prezentăm materialul acela de 17 minute cu privire la Institutul Teologic Pentecostal. Mulțumim foarte mult rectorului ITPB, adică Institutul Teologic Pentecostal București, pastor dr. Ioan Brie și pastorului Emil Meștereagă, care este și pastorul studenților, deci omul de care, dacă vine cineva aici, se va lega spiritual, poate mai mult ca de alții, care conduce capelele și închinarea zilnică, dar supravegheze și în misiune. Aveți responsabilitatea în misiune India și Nepalul și mai știu eu care. Deci cine vine aici are și șansa să meargă peste mări și țări prin Agenția Pentecostală de Misiune Externă, sigur în ieșiri pe termen scurt. Încă o dată vă mulțumesc foarte mult, mult succes acestei școli și Dumnezeu să ne binecuvinteze. La emisiunea Să-L Cunosc pe El, de obicei închei Să-L Cunoaștem pe El. Și școala aceasta de aceea este, de aceea există, ca Să-L Cunoaștem pe Dumnezeu. Nu o religie, nu o teologie aparte, pentru mulți, știu eu, stranie sau, știu eu, de neînțeles, nu. Pe Iisus Hristos Să-L Cunoaștem și vom avea viața veșnică. Dumnezeu să ne ajute Să-L Cunoaștem pe El și vă așteptăm și mâine să fiți alături de noi, începând cu ora 9, da? 9 până la... Așa, este o pauză de masă, doar atât mai amintesc, de la 1.13, da? La 14.30, în care se va da o emisiune ceva mai veche cu privire la o analiză a evoluției cultului pentecostal. Veți vedea, cei care veți dori să urmăriți, evoluția și numerică la nivelul întregii țări și alte lucruri interesante. Dumnezeu să ne binecuvinteze, noapte bună vă zicem și o zi binecuvântată celor din America sau bună dimineața Australia!